verzi ca iarba, lasă-mă să mă uit în ei. Am pupila dilatată când te uiți în ochii mei. Nu vreau speed, nu vreau cox, nu vreau bile. Vreau doar să te fumez până o să uit de mine și Ei, n-am vrut să încep, dar când te-am văzut mai rup direct în exil. Oricum nu te mai înțeleg, acum rebut mâine întreg. Nu mai vreau din nou o poveste fără să mai existe vreun erou. M-am săturat de emoții, ei, ne purtă ca roboții. Că sunt telechita să-mi te las ca un lup în toiul nopții. Prefer să visez, mai bine le vitez decât să mă opresc. Oricum tu nu mă vezi, ochii verzi mă adună ca într-o foiță bună. Așa, bun. Hai să vedem ce facem. Primul meci mă dau pe mut. Ca să mă concentrez bine aici. Da. Nu, păi cu tine nu mă dau pe mut. Da, așa vrem. Mă dau pe mut. Așa. Joc. Ce pula mea are joc? What the fuck? Sau nu știu. Hai, pula. Las, hai pula, hai. Doamne ajută, hai să fii treabă. Hai cu New York-ul, hai. Unde mergem la Polar? Ok. Mai avem mulți oameni, un aterizat deja. Mamă, cât se să-mi bap. Hai, dacă prindem armă, îi rupem. Am prins armă. Ține mini. Protect cu mini. Îmi dau un pig. Îi aud. Ce facem? Mergem și noi sau mergem la loot? Se uită. 30. Skull Trooper, Hordy. Mamă, coaie. Destul de low, mi-a dat un 163. Unul la copaci, în fața acolo. Nu, se mai încoace.
dar să nu... E unul acolo, nu fă pic. Cum facem? Că nu prea am multe mețuri. Vezi că vine pe noi. Bă! Cum pula mea au venit ăștia, mă? Hai, mamă. Bă, hai să mai, să mai mergem polar, că n-am făcut deloc practice la polar. Bă, nu știu, mă, n-am făcut... Trebuie gen, să mergem... Bă, ori de-astea ori la casă, că acolo am mai jucat cât de cât. Dar te observi că noi nu prea jucăm gen... duo-uri, cum ar veni, noi jucăm mai mult custom-uri, de asta. Tu m-a pus, suntem... Păi de de dimineață să joci două. Bă, până la 3 am fost aici, eu știu. Pe la 3? Până la 3 am stat la PC, după am ieșit. Până la 5 ceva. Bă, și m-am antrenat și toată ziua, mă, și tu nu. Nu, cam ales prost zona, mă, nu trebuie să mergem așa. Hai, uite, de exemplu acum, Nu, ori casă, nu, casă, ori vin. Dusty. Vin, nu, nici Dusty, Frosty Flats aici. Frosty. În partea aia, acolo, că avem și bolere. Un meci... Bine, hai Frost, dar zic că trebuie să jucăm acum un meci gen la... Hai Dusty, dacă tu zici. Ne luăm după tine acolo. Un meci mai. Dusty, direct Dusty. Așa, cred că deja au ajuns. No. Unde mergem, în groapă sau la... Sunt eu mai jos. Păi, eu nu știu. La dipoturi eu nu văd o armă, nu. Că atunci acolo mă duc în spate, că de spate. La dipoturi și aici avem playeri. Ce? Chiar am mers prost. Unul e foarte low. La mine aici. Dacă îl bag pe nou. Hai, mă-mi fură kill-ul, bro! Knock, le-a dat knock. Haide, mă, de finish. Ai materiale să-mi dai și mie revive? Că am 13 glanțe pe are. Coai, morții lui! Coai, dă revive în morți! Coai, i-am dat în pula mea, nu știu cât avea, 10 HP, 2 HP, morții lui. O construit căcatul ăla. Mai era o echipă acolo care dădea revive, erau 2 care dădeau revive. Coaie, Mitro cu celălalt la fel a făcut în 2 meciuri 0 puncte și după s-a calificat, ești nebun ce ai. Cu 97 de puncte, coaie, și calificarea la 60 puncte. Stai, coaie, cam.
Dacă i-am dat lui ăla în ochi, morții lui să mă piși pe el, eu știu ce să fac acum. Dar nu stai să te plângi, ești prost. N-ai bro ce să te joci, nu mai ne jucăm și punct. Rai, jucăm ca ultimii începători. Fac skin-ul și gata. Bagă-ți alt skin. Așa. Ești pula în jocul tău. Ești tu al treilea meci deja, din primele cât? Nu trecură nici 13 minute de când începem să jucăm. Cu așa la cât morții lui i-am dat, mai am dat o dată 42, 13, cât ar veni asta? 70 ceva am dat, că și-am Păi Junk, și nu uite aici, trebuie să stă lângă stânca asta și să pice zona pe noi. Aia e singura chestie, că suntem ultimii începători. Dacă nu ai popleri, că poate jucăm popleri mai nu, bine. acum trebuie casă să mergem, că acum avem lemn bun pentru casă. Atunci ai casă, dar mie că mai vin. Bă, n-ai ce să faci, oricum oriunde o să vină, și în Junk o să vină, peste tot o să vină și la două căsuțe de pe aici o să vină, oriunde o să vină. Trebuie să prinzi tu armă, puii mei, asta e. Da seama, dacă ai prins, nu știu, un shotgun ăla nou din prima, direct nou, mort, te-ai făcut punct. Tu joacă 12 ore pe zi, coi. Face la video 12 ore pe zi în ce joacă în continuu. Simplistă în Germania așa are ping 3. Noi avem ping 30-40, puii mei. Eu știu, ba n-am, probabil că o să am. Nu sigur. Bă, bro, asta zic că tu acum te-ai dus super aiurea. Adică am zis venim aici, nu contează ce acolo. Ui, de exemplu, nu, n-am nici măcar un pistol, am gloanțe și bandaje, asta tot ce am. Ce dracu să joc, am gloanțe și bandaje, what the fuck, nu am o armă, gen. În sfârșit, prima armă. Bula mea. Bulanul, ce să... Hai lângă, hai la prostile astea de lângă să mergem. Am armă. Da, chiar da. Uite, acum de exemplu, zona ține cu noi. Zona e foarte ok. Gen foarte ok. Cât de cât ok zona. Avem grijă din paradis. Să nu vină. Gen trebuie să-i coacă în 4 peste tot. Poate fac așa. Da, știu. Mamă, hai, 2 minute avem până vine zona. Las. Dau un big deck. Dacă mi-au snipe, spun că arunc. Nu știu fac. Perfect. Nu știu care. Ori Speedy, știi, e atât de inteligent încât știi să-și facă jocul ușor. Ceea ce... Coaie, gen, nu știu, omul chiar gândește ca lumea, gen, și la CS, gen, omul era super bun, știi, nu care avea vreo strată, dar... Easy, sincer, nu îi joacă, Simplist joacă foarte mult. Bă, puii mei, îți dai seama, face corect, sunt normal să facă, dar... Nu știu zic.
Am 60 shield. Se poate ori sau bun, nu depinde acum, s-ar putea să fie... Mă mor repede. Bă, frate, gândește, acum, prin Ultra Bulan, dacă am luat o victorie. Păi, gândește că noi deja am, nu știu, am ajuns la punctele la care am plecat, gen la, pe care ar fi trebuit să le avem în mod normal. Hai la cabă nu stai acolo. Am full cărămidă și full lemn. 62 metal. Deci pe lângă paradis pe aici să nu fie vreunul. Și pe mulți să ai grijă. Absolut nimic. Dar pentru ce, bro? Vrei stai aici? Dar nici nu e zonă măcar. Da, primei, hai, stăm. Stai, bro, stai, hai, lasă, avem 2 minute, până vine zona la noi. Stai pur și simplu aici, hai să gândim cum facem, deci. Aici am putea lua asta de vânt pentru movement și luăm curentul și mergem unde trebuie. Deci bucata asta, deci putem merge absolut oriunde, deci absolut oriunde putem merge. La vulcan pe aici avem curenți, pe aici avem curent, pe aici la fel, deci putem merge oriunde, nu-i problema. 70 player în viață mai sunt ceva. Deci, cât era topul? Top 12 dacă nu mă înșel? Top 12 luăm, după top, probabil că cât? 6? Trei, puie, nu știu, lasă așa. Nu e primul meci, e al 3-lea meci. Nu e primul. Dar ce nu zic e primul? Nu zic nimic, e primul. Pe unde luăm? O luăm prin dreapta pe aici? Hai că avem de... Hai! Dar mie că avem player în partea altă. Ia vină mă pe aici, mă. Hai! Avem player peste tot asta. Acum treaba este în felul Tu doar vină și taci, nu mai vorbi. Se bat pe la 14, pe la 14 Ca asta e să se bată, ce treabă am eu cu ei. Vezi, dar zic să o colim mai bine, că... Tu vină, mă. Bine, ai bine cum zici. Mai luăm materiale sau plecăm direct la ăla de zburat? Plecăm direct, că avem. Bine, stai să iau și eu mașina asta. Faci aiurea, gălăgie. Nu mă, păi erau sus, mă, sunt sus la alea, mă, n-ai ce să faci acolo. Da, sunt sus, mă. Bro, da, sunt sus. Hai că nu atât de departe zona, treaba că am putea, trebuie să luăm ăsta. Dacă am putea. Păi... Dar treaba de unde o tras, că n-am văzut de unde o tras eu. Ok. Ai dreptate, ai dreptate cu aia, ce facem? Sunt multe părți morților. Treaba că eu am gliderii. Am gliderii, da.
Ai grijă. Deci stăm aici unit. Fii cu ochii în 4 după ăștia. Bă, hai în zonă și mergem în zonă în one by one, ai înțeles? Facem un căcat din la one by one, atât, mai mult. Minuri, am 5 minuri. Okay. Hai, vino. Tu ai construit ăla? Brotul le-a construit? Prostia de metal acolo, conul. Ok. Sigur, trebuie să comunicăm mult și repede. Hai pe aici. Vrei? Da, asta zic. Uite, s-ar putea. Adică nu dacă s-ar putea. Parcă am văzut în față, dar nu sigur. Nu sigur. Dacă uite. Nu știu, ce facem? Facem un ban sau nu? Tu pe unde pui mei aruncat acolo? Avem rift perfect, doamne, că n-ar... Băi, cum n-aș da Dumnezeu, ești prost. Bă, păi, de ce ai făcut asta? Bă, dacă ai loc, pui mei, ia-mi gliderii, am așa... Da, știu că sunt pe mod, știu că sunt pe mod. Aici suntem... E glider, n-ai ceva. E glider, mă. Bă, scoate checkpoint-ul ăla, Atât am așa un tactical gri, o prăsină asta albastră, AK alb și glider și 15 minute. Asta tot ce am, nimic mai mult, nimic mai puțin. Și 1000... Ține 2. Câte ai? 3. Nu, lasă, ține-l. Băi, avem rift, putem să-l folosim, deși... E doar zic la modul de... Vreau să facem mult zgomot. Bă, poate avem, zic, nu știu... Bile. Lasă scoți bile. Lasă, dai în zonă. Ca să avem și dai frumos în zonă. Așa, frumos. Închide.
Eu și nu calificam și ca jucat, am încercat primul. Sper așa înveți. Păi riftul în caz de orice. Păi da, dar zic așa. Zise, vrei să extindem puțin? Că avem copac aici de asta. Deci putem face meciul înapoi, nu problemă. Uh, 20 de shotgun, 114 de SMG și 95 de AR. Și 18 de sniper. N-am sniper. Suntem aproape de zonă, suntem foarte aproape de zonă. Cum facem? Ok, hai repede, încerc. Ok. Deci avem spele în spate, plecăm acum. Deci cum am ajuns aici, m-am baioane facem. Din două sau zero. Vreau să mai avem o player în spate, player în spate, în spate. Fix lângă noi. Plecăm cu mașina sau? Hello, Nazarbe. Oh, bun, nu știu ce ești. Bă, și cum facem? Pun, păi fix în spate și oricum urcă la noi, ce facem? Dacă luăm mașina, gândește logic, rapid. Dacă luăm... Urcă pe mașină. Deschide că fug. Hai. Hai, direct. Stop. Gata, bă, ești nebun să mor. Hai, extend. Poate avem mai mulți. Lasi. Bă, păi ar fi bine dacă mamă să facem kill-uri, mă. Dacă aveam un Drangan ceva. De. Nu mai da. Nu, n-avem de spate. Vezi să închis, poate îmi dă un arc aici, că nu... E închis tot, e închis. Ajută-mi cu curirul. Mașina asta oricum nu mai avem ce face cu ea, deci... Nu mai, gata. Doar dacă e departe zona, dar pe unde să o luăm? Na, înceat, sau să punem... Oricum ne riscăm foarte mult. Rotirea asta n-avem cum să o facem, bro. Rift-ul, cred. Bă, avem rift-ul. Stai, nu te axa foarte mult pe rift. Hai să vedem, ia stai, dă-te în spate. Așa, bun. Și-am putea să mai ținem rift-ul ăsta. Da, păi aia zic, că e bun dacă ajungem undeva. Fii atent, plecăm odată cu zona. Hai mă, ce-mi facem apa asta? Zic s-ar putea să murim, deci... Nu, plecăm odată cu zona și plecăm prin stânga. Dacă e ceva de damage... stânga... Dar vezi că avem om aici în stânga. Las că până pleacă el, plecăm și noi. A trebuit, uite așa, gen după muntele astea frumos pe aici mergem. Păi da, pe acolo zic. Odată cu zona e sigur. Asta a plecat. Aba nu. Odată cu zona, ieși pe geamul ăsta și vei prin spatele lui, da? Ah, fac, avem pe el. Asta zic, bro, asta zic. Băi, nu știu ce facem. Ne riscăm puțin, dacă e ceva, stai lângă mine, dau riftul. L-au dat ei. Hai, perfect. Haide, Bun. Direct în zonă, jos în zonă. Direct jos să-i. Atunci dă-i. Păi eu am cam luat high ground-ul. Am player sub mine. Da, ok, am făcut. Bă, în față, vezi că este ceva loot în față, dar... Nu mă interesează, mă, lasă-l. Da, doar îți zic. Stai, ușor.
Ăsta vrea să-și dea big aici, deci nu e full. Nu mai, că mi iau snap. Bă, stai, nu mai tragi, gata, aici stăm. Aici are riftul. Aici trebuie neapărat riftul. Ba nu, o luăm, încercăm și pe asta. O luăm o dată cu zona aici, da? Dă meți, vreți da meți? Pentru zona. Păi câte mețuri ai? 330, 500, 120. Am 388, 500, 500. Na, ia. Mersi. Stai. Stai să o gândim logic. Vine zona. Da, știu. Ieși. Hai cu aici facem. Băga riftul, băgam. Păi ne-am dus super prost. Eu-l băgai, bă. Full băgai. Fuck. Ești mort acolo, bă. Fuck, de ce nu o gândi și îl dădeam cu tine, bro? Păi, ai făcut în gura mătii. Dat unul. Bro, dar suntem prea mulți în zona asta, nu suport asta. Da, bro, ți-am zis ceva să faci. Mă bag în construcțiile astea în zona aici. Da, și o joci la un camp, ultimul camp. Hai, bro. Nu, bro, îmi laghează rău, îmi face lag. Ai, măcar încercăm cu 5 puncte. Hai în dati, dă-i dati direct. Și o fi trebuie să prindem și noi punct. Cam cu riftul ăla cumva mă întreb, bă, dacă când avem rift și zone din astea, băi, dai riftul ăla, că acum supraviețuim, poate prinde în top. Nu se știe. Decât să mor cu rift inventar sau cu așa, mai bine îl dai și faci ce ordine. Pe moment că... Armă, nu prindem, bă, oricum, bă, hai să zic. Nexus Sami. Băi, ești prost? Nexus Sami. Cum îl cheamă pe Sami, știi cumva? Lasă-mă că nu mă interesează pe mine de asta, că e cu NMS-ul. Bă, hai să zic o chestie acum. Gen în Dusty. Mai sunt player, n-are cum să fie tot timpul. Așa că ar trebui să mergem gen doar Dusty la kill-uri. Prindem kill la Ed, oricum de calificat nu ne mai calificăm, deci să prindem, să facem puncte, asta e tot. Monesa nu, asta e partea a doua. Dipotul era bun acum. Da, așa, nu era. Avem, a? Nu vă zi. Nu văd. Hai mă, dai player măcar acolo, facem și noi punctele. De exemplu, acum când am 2 cauri. Da, să avem player. Eu am un impact și arbina nou verde. Gen, acum nu am niciun player. Plus un big. Ce mi-ați? Mă doare o burtă. Îl vrei tu? Ia-l mă, ia-l. Dar cred că avem sus, mă, sus avem. Ia material rapid, plecăm sus. Stai, că n-am stat să pici. Da, mi-e foame rău, bă, trebuie să mănânc.
oricum nu ne dădurăm noi silința pentru ăsta. Nici nu ne antrenarăm. Vrei big? Ia big, aici unul. Uite, shotgun aveai și mie, nu-mi zis-o și. Ia sunt multe materiale. Că mi-au lemn și fier altceva. Păi atâta. No, păi băi, mai bine nu mai jucăm, mă, că ne facem de râs mai mult. Bă, măcar îl terminăm, mă, jucăm la... Nu cum puteam aici. Păi mai bine jucăm ca la arena, mergem pe pleri. Bă, mai știi cum am jucat aseară? Salut și multă vaptă, salut Feli, mulțumesc. Mulțumim de Faci live, mă? Ce? Faci live? Da, ne furăm de râs. Să mor, faci live. Da. Am playeri. Nu mă interesează de live, lasă-mă. E minut 20, minut 21. Mă spamează. E cam începător. Sunt cam doi. Ok. Bro, mă cam spamează grav rău de tot. Aie, cum? Omul îmi dă cu grenada, băiat. Ah, fuck. 30. Bravo. Minus 33. Mă pot duce pe la spate cu ăla. 3 secunde, dau mai Îl țin eu. Iată, îl țin eu cu spate. Gata, acum. Minus 33. No, bro! De finish. Bravo. Vine sus, e sus, îl văd. Dă-i la bază. Puteai să-i dai la bază, bro. Fucking bază. Vezi care o aia ți-i dat la bază. E pe high ground. Coboră. Sare pe tine! Ha. Un punct facem și noi în 4 meciuri. E ok. Avea om ce avea și am așa. Hai că ne calificăm, mă. Da. Ne calificăm oarecum punct? Dă-i, mă, băga-mea și pune în joc, că ele bătare. Salut, Sprin, da? Dă-i oriunde o fi. Dă-te, mă, că bag ținul de tryharder acum, ia uite-l. Gata, nu mai. S-a încheiat șmecheria aici, mie, bun. N-am băgat screen-ul ăsta, 400 de puncte facem. Și care treabă, bă, noi dacă am jucat zilnic, nu știu, spunem 2 ori când ar să facem 300 de puncte, dacă am jucat, nu știu, o zonă, undeva unde facem practice, pur și simplu. Mergem, nu știu, doar, nu știu, la casă acolo, orice ar fi, mergem doar la casă, spunem. Mergem acolo până învățăm să fiecare spot, fiecare chestie. Deci cam așa trebuie să joci și ca să te califici. Pui imediat, noi cam am custom, cu aia, pula. Gen, și ai văzut și tu că nu prea se compară custom-ul cu jocul oficial, gen. Unele când construiești acolo și unele când construiești aici. Parcă va ține mai tare, te simți așa o leacă.
Mă doare rău burta, bro. De foame sau de ce? Nu, păi, mănânc, nu e de asta. Deci mă doare de... Snowy, bă, suntem cu Snowy în meci. Bro, suntem cu Snowy în meci. Vezi că ăsta joacă tryhard rău de tot, asta e de pe Xbox. Eu zic de acum. O fi realul zic. Ce e? Da, părea lui. Știu, da. Oi mei, hai să vedem, nu știu. Am 2 chesturi aici, bă, dar nu mă bag. Uite, 2 kill-uri, a făcut 2 puncte, omul are oi mei. Adică bani. Am armă fucking shitty. Oh, pump! Gata, s-a terminat. Avem playeri? Că nu văd. Shotgun-ul nou și n-aș mai juca căcatul ăsta de tactical. Avem playeri că eu nu văd. Mamă, vine să-ți dau shotgun nou cum pică din ce dici ce pică. Legendarul, haha. Avem playeri, hâți. Pe tine cred că vine, pe mine vine, pe mine. Fucking shitty. Poți să vii? Are fucking minigun. Da. Are fucking minigun. Unde? De sus E sus la etaj, e sus la etaj. O să le etajei. Vino. Ia, repede. Îți aruncai shotgun nou. Knock. Ok, la etaj, da. Nice, bravo. Mai este unul. Bea miniori. Repede. Vezi că acolo jos ar trebui să fie. Stai. Nu e jos. Hai. În afara casei. Nu e jos, că e jos se om. Ok. E în afară. E sus, cred. Ia stai. E în casă. Băga mea și pula. Tu arunci. Deci, da, am dat. Așa, dă-le-o. Hai, să nu spui că alea e la subsol și eu nu puse acolo. Bă, dar nu e nimeni la subsol. Unde-i? What the fuck? Unde? Bă, ăla e invizibil, mă, ăla e invizibil. Vino spre aia spigul de jos, mă, uite de-l. Bă, bro, de ăla unde e? Nu m-a întrebat. Au, mă, meu, cred că e aici, mă. Nu e aici. Bro. Cred, pe aici, pe lângă stânga asta. Nu e, mă, bă, dar unde naiba s-a ascuns, mă, bro? Ține minte 3 cuvinte. Ăsta vrea să ia cardul. Se ia cardul să le ia, dar unde e cardul? Mai este cardul lui sau? Păi, bă, că abia-l băturăm, acum 5 minute, ești nebun. Mamă, bă, dar ăla s-a dus acolo. Mamă, ia uite cum aruncă. Bă, ia stai că vin și eu, bro. S-a încheiat șmecheria. Oh! Fucking shitting! E mort. Fucking mort, e 3 HP, bro. Bravo, mă, bravo, bro. Fucking shitting! Bă, tu tragi că naiba, mă, spăriași. Bea un big aici, ia, una la big. Sau cum merge prost. Cum să meargă? Meciul ăsta chiar merge bine, nu fă ceva rău. Ok. Vezi, mă, în Salty Springs trebuie să mergem, mă, cea mai bună locație ever, forever and ever. Numai pe player, mergi pe player. Hai că avem nevoie de punctele alea, nu o să stăm pentru endgame, fii atent. Endgame, paletă. Pe player, suntem pro player, bro, că noi jucăm numai pe player, atâta știm. Am minigun, bro. Câștigai 2 meciuri numai cu minigun-ul. La 200 de puncte, haide. Hai, poate găsim și noi player. Vezi, meciul ăsta sunt 66 de player, deci sunt mai începători ăștia. Să cam bată ăștia. Când termin toate meciurile, joci cu abranții? Bă, nu știu. Da, mă, le zis la oameni că suntem în meci.
Ce? Mongral, hai că cu Mongral suntem dacă e. Cu Snowy, mă, dar scriseră pe chat, chiar ești cu Snowy meci? Trebuie să pam, cred. Eu l-am văzut acolo. Bă, ești prost că-ți mor? Ai player? Nu, sincer că-ți mor. Câți ce? Uite că-ți mor. Păi, au murit o grămadă. Ah, că-ți mor. Bă, eu sunt începător, n-auzi. Ăsta e meciul nostru, ești prost. Bă, meciul ăsta e ca la arena la 400 de puncte, da? Ca la Ren la 13 puncte. La 13 puncte, bă, ca la arena. Uite așa, jucăm, bă, fii atent aici. Noi jucăm de 700 de puncte, ei joacă de 200, e bine? Așa facem, să mă aranjăm. Hai că n-am miniganul ăsta din torpile. Du-te, bă, cu ăsta al tău, hai pe player, mă. Hai, dar asta să luptezi, mă, că n-am mai metri. Bă, nici eu n-am, da. De-aia toate meciurile, bro. Să nu cumva să... Că mergem după pe player instant, bro, da. Mai dar dracule au fi toate. La fel, la fel, la fel. Vreau să-l câștigăm pe asta cu 20 de kill-uri. Facem direct 30 puncte și altfel vedeți. Da, bro. Bro, pierdură în câte? Asta e al 4-lea meci? Al 4-lea meci, da. A, păi credem că facem. Am murit din prostii cu aia. Câte meciuri ai? Cât fier ai? 300 ce eram. Am full eu am full. Hai că-ți mai iau și ție. Mai farmează și mie, farmează și mie. Aici 53. Perfect. Gata, ai full, ha? 78. Gata, cum am spus. Gata. Ia, unde zici tu să îi dăm? Stai așa, stai așa. Acolo. Hai pe Unde? Perfect, hai. Uite-l pe ăsta, e cam noob, e cam noob. Fac. Încerc să beau un pic. Nu pot. Fuck! Bă, ești prost. Mam, ce trebuie să nebunul. Stai, beau un pic. Încearcă să te ții puțin. Hai, cum ar fi așa dacă nu mă trag de din spate. Diferite reine. Fac, am din două părți. Da, te joci la mine, n-ai ce. Bro! Snowy, bro! Fucking Snowy, același skin, bro. Mai zi ceva, mă, mai zi ceva. Bă, omul, coaie, ce ping are omul, ce ping avem. O luat sale într-o zi la mea. Bă, dar nu cred că e Snowy cu literele alea. Da, nici la puia. Da, mă, poate și-a pus el. Mai știi? Da, eu știu. Nu-mi pasă. Crede-mă că nu-mi pasă. Eu al 5-lea meci, da, dracu. 3 puncte, 5 meciuri. Da, se vede că nu știu, am serios. Trimitem. Ia să vedem cât top suntem, 100 sau 82. Hai că e bine. 54 de puncte. S-a spart, ești nebun? Mai așteaptă un pic, mai mănânc și o puțin. Bine, hai că mă duc să-mi deschid geam până pe oricum. Mai pro. Am 23 de puncte din 4 meciuri. 2 winuri. Noi jucăm la ăsta. Aiurea. Bă, Uizi. Hai că mă auzi. Ia să vedem. Mă auzi, mă? Te aud. Îl știi pe Tony? Nu 1. Nu știu. E la mine, pe la are 23 de puncte din 4 meciuri. Făcut 2 winuri. 2 winuri, bro. Tony, spune și mie o explicație, la ce casă? Nu știu. Nu mai pe acum chiar jucă joc serios, tot terminăm toată mâncarea în pat, nu mă mai interesează.
asta înseamnă să nu joci serios, să mănânci la calculator când ești la oricap. Cum dracu să 54 de puncte, bă, în 2 meciuri cu aia? De unde dracu? Dar știi că se plătesc boți aici, nu? Ca să intre cu boți și ai, nu? Ce? Ăștia mai populari care au bani plătesc fără ca să pice mai cu începători în meci. Ca să-i rancheze la rank mic, chiar dacă nu se vede, să intre cu începători. Cum pula mea? Bă, vezi că te va așa Mario. Hai mă, că nici Mario nu-i gras, mă. Ce joci cu Mario, bă, băieți? Mai jucăm, bă, Wizzy. Da, mă, hai, dă aici. Te-ai bag puțin apă. Gata, bro, aici s-a terminat șmecheria. Băieți, care e martor aici? Următoare win. Hai, bro, că următoarele 5 sunt win-uri. Frate, crede-mă. Îți place bannerul? Stai că mă uit acum. Da, bro, e mișto. Dar arată un pic ca țigănesc, dar e ok. Nu. Bro, care-i pe live acum să vadă? Am pus apa, te-ai activat? Oh, bro, ce ai? Ești nebun? Stai că s-au pantalonii jos de pe mine că mi-e cald, ești nebun. Așa. Gata, bro, am aruncat în pat. Ia, dă-te, aolo, dă-te că e vina mea, băieți. Bă, băieți! Uitați-vă aici! Dacă eu nu sunt activat, să mă faceți prost, bă! Bă, să mă faceți prost că-mi băgai hack-ul. Uită-te aici! Uită-te aici! Deci, uitați-vă, bă, băieți, nu... Tilted Towers, nu, glumesc. Salt Springs, nu, glumesc. Ăsta... Glumeam, mă, ce? Sunt foarte activat! Dusty Depot. Uită-te aici așa, bă! Îmi pun monitorul. Îmi pun microfonul departe cât să mă auziți și voi, cât să nu mă încurc eu, să mă încurc eu. Îi scot absolut tot de pe mousepad să fie gol. Hâț! Da, și cu puțin scuipat, glumesc. Avem playeri? Hai, zic, avem, te rog eu. Da, avem unul, avem unul. Am luat arma. Uite-te aici, uite-te aici, care se uită. Uite, activează-te, bro. Mai avem 4 meciuri în afară de asta. Bea un pic acum, bine. Acum zi. Nu mori, te rog, eu mai ține-te. Ai, 1 HP, 1 HP, 1 HP. Nu puteți să mor. Un knock, taci. Cu aia la mor, cu aia la mor. Bravo, du-te. Taci. Uite de aici. Nu e acolo. Da, bro, știu. Uite aici că mă activez, taci. Taci că vreau să mă încadrez cât să-ți iau și ție ăla. Stai așa, uite-te aici. Ăsta ce păzește ăsta? Pe unde o fi oare? Nu cred că e în asta. Bă, nu știu. E acolo, da, nu e în asta, nu e în asta. Da, prosto. S-a activat rebelionul, by the way! Cu revive-ul ăla blană. M-am activat, by the way! Acum îți dau, chimat.
Câți? Uite-l s-a activat, bă băieți, s-a activat, bă băieți, nu mai stă la discuții rebelion. Nu mai stă la discuții, bă băieți, deci eu când vă spun... Bro, uite-te aici, mai leu! Uite și 2 minori aici. Hai la New York, băieți, strigați acolo New York, ăștia, băieți! Ia aici, unde ăsta? Câți? Hai la New York. Uite, bă, deci dacă eu nu mă activai să mă faceți prost, mă. Uite-te aici. Win direct, bro, win direct, nu mai stăm la discuții. Au chest. Mamă, cum te zici că sunt zeu, ești nebun. Uitați-vă aici. Unde e chestul ăla, mă, lași tu? Da. Ok, uite un textul acolo dacă vrei. Am un... Ba, nu prea am nimic. Uite-te aici, bă băiți, uitați-vă aici, bă băiți, eu nu glumesc. Ai ceva armă să-mi dai, cumva? De care vrei? Ui mei, orice ai, cam un minigun. Ia. Hai, direct, Dusty. Hai, Dusty. Ia-ți-o aici, m-am motivat, ești nebun, îmi băgai Vezi că cu glanțele sta foarte prost, că am doar AV-uri, asta tot. Nu scade la lui. Mă rog. Mersi. Nu cred că sunt player. No, niciun chest deschis. Iei toate chesturile, iei materiale, am plecat pe player. Dă-sta aici. Zi. Slurp. Ok, mersi. Bă, m-aș 54. Taci mă, ho, lasă-mă, ho, ia-mă încet. Tu dă-ți acolo toate materialele. Bro, păi nu mai gata, nu mai stăm la comentarii. Ăștia dau, păi vezi ăștia s-o omorâră așa ca să nu-i omor eu. Zisă cineva pe acolo prin chat, că-i dă dură live, majoritatea. Ești nebun, uite-te aici. Mai la Îi dă dură, mă, live. Live dă dură, toți, ești nebun. Uite, câți. Hai că dă... Tu, hai bă, uite-te aici, fii atent, câți. Hai bro, că pe mine nu mă bagă pe construcție industrie, ești nebun. Bă, și data trecut când am jucat la fel am făcut, am început foarte prost. Păi și noi câte? 5 meciuri câte? 2 puncte, 5 meciuri, da. Asta am 6. Da. Ui mei, la așa, dar cum... Vine aici dacă vrei să stachezi eu doar unul, de fapt. Pot să mă țin spre, A, câte le-am meci? Al 6-lea, cred. Că noi nu șcam în serios. Până acum când aveam al 6-lea meci aveam 30-40 de puncte. Acolo e în part sau ce acolo? Nu știu, nu mă interesează, eu mă duc pe player direct. Bro, mă doare burta rău, bro, câteodată așa. Hai, că am timp, dar nu mai am ezită. Mă duc să am partul ăla lui bot. Vino cu mine. Da, bro, asta se iau. Deci, uite-te aici. Bă, player! Fuck it. Ține-te, nu am baion mereu, ține-te, promit că vin fără să mai farmez nimic. Hai că joacă cu arcul, Jegosul. Fuck it, ține-te, trag eu. Mă țin, dar hai. Eu sunt, dar la câțiva metri de tine. Fuck! Îl băgai în alarmă, Stai, ține-te, că vrea să spargă, văd. Bravo. Da, că spargă prima asta la buci. Că dacă omul joacă cu ăsta de eu, cum să nu joc? Iată așa și cred că avem glider. Auzi, eu greșit. Nu, auzi greșit, auzi. Bagă asta? Let's go. Uite-te aici, bă băiați, 6 puncte din cât? Câte puncte făcuram? 3 puncte, nu?
Doar 3 puncte, din păcate, făcăm aici. Hai repede. Plecăm de aici, plecăm la ăla, dezburăm. Hai repede. Vino, nu mai stăm în spate. Acum vin, dar... A fost cu mesurile. Eu, de ăla să du-te din sick de landing, că am văzut că suntem noi mici. Nu știu, la arena să jucăm la... Eu cred că la arena, bă, că sunt cam începători aici. E de la puncte, că avem 6 puncte și majoritatea au 2-3 puncte aici. Da, ai dreptate. Hai Bă, repede. dacă aveam 300 de puncte și pe conturile celelalte... Da, eu făcui, bă, făcui 120 pe contul secundar. Aveam 300, 200. A, dar făcui la solo, bă, că la solo mă descurc bine. La duo nu ne prea descurcăm, că mai vin câte 2-3 player, n-ai. Hai pe aerul ăla și mergem în zonă. Da, direct pe player, bro, nu mai stai. E ceva loot pe aici, cred. Da, nu e important. E un medkit aici, dacă vrei tu să le iei. Da. Niște pietre nu mai gătesc, nu mai iei materiale, direct pe pietre. Dă-le pui mie. Cred că avem player acolo, cred. 37, bă, prinde în zona, prinde. Păi, cum pui mea să faci turn din ăla? Nu știu. Da, bro, sunt player în el. Să fac. Bro, e 3 HP. E 3 HP, 3, dai. Vino după mine, nu. Nu-l văd. Fotbalist la mine. Mort la mine? Mă, coaie, au venit în... Sunt 2 acolo? Da. Acum mă duc, acum. Și am activit. Vezi că au rift, mi-au luat loot, mi-au luat tot pe ăștia. Atunci stai că mă duc la lootul ălalt. Joacă la... La kill-uri. Nu la kill-uri, bro, mai bag. Ha, mă, lasă-mă. Hai Mai că mor să 10 panică, să panică. bro. Mai de aici. Bravo. Stai, lasă-mă. O să-l din piele. Bro, păi nu se mai poate, ori jucăm, ori nu mai jucăm, dracu. Dă flash. Dă-l, taci. Gata. What? Woo! Știi ce pro joc, bro? Vezi ce pro joc? Bravo. Taci. Că-i sec că m-am activat, taci. 12 puncte, hâți. Hâți, băieți, vreți să jucăm sau nu mai vreți? Eu doar zic, eu doar vă anunț. Nu zic mai multe. Băieți, eu când zic că mă activez, bro, dar mă activez, bro, nu e vorba că nu mă activez. Câți line, uite-te aici. Deci dacă nu fac meciul ăsta 400 de puncte, să mă faceți prost. Bine, e cam imposibil, dar vorba bine. Ia stai, mă mai bag și eu să citești chat-ul, că oricum sunt începători toți aici. Hăți. Avem aici chat-ul și tu construiești de pe F1 F2? Da, bro. Are forță rebelion, adevărat, bro. Bro, n-ai cum să te pui cu mine când tot dau serios. Până acum mâncai, la să alte treburi și
Și tu ăsta, Wizzy, scuze, ăsta. Sau sunt Octavian, ok. Și tu stăteai acolo, lejer, fără nicio treabă. Nu știu care noi, serios. Stai să-și comande acum acolo, serios. Wizzy! 60 de puncte sau? Hai, da? Ce sensibilitate și DPI e? Nu știu, bro. Nu mă întreba că n-am chef să caut acum, mă duc pe acolo, hăți. Bro, tryharder să fii tot meciul, bro. Dacă joci tryharder tot meciul, apuci locul 2, ești nebun. Nu mă mai fac fetița acum să stau la top, că fac kill, gata. Mă doare undeva la kill-uri, merg, brother. Vezi că sunt și primite. Mă doare în fund. Nu. Nu uita, frere! Nu. Nu uita, bro, nu uita, deci nu uita, eu când joc serios să joc. Am tras multe, bro. Ai mâncat, ai? Am mâncat, bro! Deci, cred că de la mâncare să trage, cred eu, nu știu. Ia să furăm și... Cam așa din primul meci, cred că... Păi rupeam acum, bro. Amândoi rupeam. Păți, așa, păți. Luăm păți mineri. Păi, mergem pe player sau mai stăm? Te-ai prins? Adică 2 kill-uri frumos, elegant, cât de cât, nu e problemă. Ia să vedem. Oh, 3 shadow bomburi, brother. Zona. Ok. Ah, da, by the way. Câți-un hât sos, bro. Lasă side ground-ul, prostule, care ești tu prost. Dai. Păi, what the fuck, ce-ți cu ăștia? What the fuck? Dați mă taci. Wow, bitch! Oh. Unlucky, dude, unlucky. Hai că mă pun, mă pun la pisigat. Fac și eu 2 puncte acolo. Bitches, 15 points, bitches! Oh, boy! Mai facem, mai jucăm tryhard sau o lăsăm așa lejer? Doamne, cum pui mei. Bro, mai jucăm tryhard sau o lăsăm lejer? Nu știu cum vrei. Lejer, bro! Glumesc la tryhard. La top 84, gândești că La top 34. Bro, păi să vede când jucăm, bro. 3 puncte e, știi ce loc e 3 puncte? 300. 300 e locul 3 puncte. 4 puncte e locul, ia stai. E locul 101, ultimul cu 4 puncte. Uzi, noi suntem peste... Noi suntem top 101, Uzi. 69 poziție. Da, știu, de 69. Păi de-aia mi-ai pus aici, nu? Bă, Uzi. Da. Top 100, bro. N-ai treabă. Bro, să zicem. Știu că nu ne calificăm, dar top 100 am venit dacă ea sunt top. Cât 100 urmă. Fac și oriunde de care joc. Haide, bro, să ne... în ce locație mergi să rămân? Dusty? În Dusty mergem și Da, acum. mă, dă-i dash, acolo. Păcat că mai avem 3 meciuri, bro. Ăsta și încă 2 sau încă 3? Ăsta și încă 2. Aoleu. Sau poate eu pierdui hâți și hâți, mă înțelegi? Bă, de mor de cald rău de tot aici. Mă coc, ești nebun? Hâți. Hai, da, te pui mei de asta. Ia bani și dăm și mie. Sidux. Ia uite, puște Sidux. Cel copiază de rebelion pe simplistul, hai cu New York. Bro, mulți au pus, au pus mai mulți, bro. Dar nu mai știu cum îl cheamă. Mai mulți youtuberi au pus, hai la New York sau ceva în genul. Tot dipător, da? Da. Hai. Bă, care poate să ne zică și nouă al câtelea meci e.
Am un are deja. Și eu. Văzut tu player în default? Că eu nu mă uitai. Nu, n-am văzut. Păi nu văzut sau nu te uita așa? N-am văzut. Nu. Nu. Albastru. Da, hai direct depoturi acum. Stai că... Dar nu, știi care treaba acum, gen, ești prea... Ia sniperul ăla. gen, Ia sniperul. acum da, Sunt prea ce? gen, tiltat pe kill-uri, ăla că mai moale, că... Da, du-te bro, că facem punctele ușor pe kill-uri. Dacă vrei să joci, joacă la endgame bro, cum jucarea în primul meci. Și pierdurăm toți. Sau al doilea meci, al câtelea fu. Văzuși tu cât de prost să jucăm. La endgame nu știm să jucăm, jucăm pe player bro, că așa sunt noi învățați. Da, treaba e că o coaie, aveam 6 puncte, și care e faza. Oricum... Da bro, aveam 6 puncte, dacă nu jucam pe kill-uri n-aveam 15 bro. Îți dai seama, nu știu. Aveam 9 dacă jucam pe puncte, poate nici n-aveam. Am cele mai bune arme, cred eu. Hai că am și cât de cât materiale, vreo 400 pe acolo, tot am. N-am nici șase, n-am... Eu am shotgun, numai de la vending machine. Dar un are, asta singura mea, un are. Hai că am shotgun. Nu știu shotgun. Big aici, îl beau eu, da? Da. Da, bă. Al 6-lea, e al 6-lea meci? Bro! Ce că e al 6-lea? Nu, al 7-lea. Al 7-lea. Dacă e al 6-lea meci înseamnă... Bă, nu știu ce să zic. Da, Nu, cred și e eu al că al 7-lea, 7-lea, cred. Dipoturi, drept. Cam 200. Hai dipoturi. 400 metri. Shotgun aici dacă n-ai. E tactical gri. Ok. Cred că avem cred doar. S-au dus pe Big să-și. shield acolo sus, văd. Dar nu prea luta, văd. Dar iar facem damage-ul trecut. Hai că bine. Nu pare lutat. Dacă nu pare lutează rapid. 80 de player rămași. Mamă, Bă, păi am întrebare, am bă. sniperul preferat, bro, uite-l, îl știam. Bă, așa de Și mai pe chat, am o întrebare. Uitați-vă și voi câte puncte are Simplistul sau ceilalți. Am uitat ce vreau să zic, lasă așa. Hai că... Ăștia de pe chat, ăștia de pe chat. Important vreau să spun ceva, dar Uite așa. am uitat. Deci se ducă la alții, nu știu, ceva în genul, sau la ce trebuie. Să spună ceva de noi când jucarăm sau ce. Meciuri, câte puncte, câte ce. Nu mă aștept să bag. Uite așa pe ăla, prostie, bă. Păi, îți dai seama că vreau să spun ceva super important să mor. Păi spune. Vreau să le spun să dea mai în spate. Și Ca să vadă vadă ce. ceva, dar nu mai știu ce să vadă. Win-uri, puncte, meciuri. Nu parcă ceva pe player era un... Nu, da, gata. Bă, ce top era, mă, top 12 sau top 15? Eu țin minte top 15, dacă m-am uitat pe prostile alea era top 12. Gen, am luat 3 puncte, ce top am luat 3 puncte, gen prim top. Bă, da, mi se pare că top 15, nu cred că top 12, dar hai spre zonă, noi nu mai... Am văzut top 12, gen practic dacă la solo la... Endgame, ne băgăm la endgame, hai că ne băgăm cu meciurile mele. Vezi că am grenade launcher. Dacă ai, ia bro. 2 rockets, by the way. 2 rockets. Ok, am 10 rachete acum. 15 Dacă points, ajungem în bro. endgame-ul, stăm pe ăștia, grupă la altul. Deci că dacă... Bă, bro, ajunge top 1 meciul ăsta dacă faci tot ce zic eu acum pe player. E rupă la... La bizdic. La... Mamă, ce să bate acolo să moară Jean, dacă și noi mergem, îi spargem. Fac, minus 21.
Mergem sau nu? Nu. Hai de plătă. Păi nu vezi câte construcții acolo, naiba. Păi au toate editurile, de noi n-avem. Stai jos că iau sniper. O sniper de fapt. Sau sniper. Am chef de gândit acum. Alții, caut alți playeri. Bro, de ăștia lutară pe aici, dar nu lutară pe aici. Pe aici, mă înțelegi? Dar nu, televiziunii sunt populat din scoși. Chetul ăsta de jos nu le-am niciodată. Da, nu se iau, Ori dar nu știu ce. ei, gen de la vânt, pai, what the fuck. Da, bă, da, probabil aici sunt, gândesc și ei, nu știu. Ia stai că dau un snipe chiar. Aaaa, pe lângă. Bă, aș merge pe playerul ăla de acolo, ce zici? Că ne încercăm norocul. Na, lasă, tac. Păi plecare, sunt pe acolo, cred. Pe acolo pe undeva. Nu mai sunt la toate building-urile alea. I-am putea lua, mă, poate facem 17 puncte. Da, hai să nu mai stăm aici, bro. Așteptăm doar zona asta și gata, pe player suntem. Păi da, așteptăm zona tu. Păi fii atent, cât așteptăm zona, mă duc și eu până la baie, revin. Dacă vin playeri, e treaba ta. Revin într-un minut maxim. Am auzit că se trage. Mersi mult pentru abonare, Da, nu. Octavian Nicolae Frincu. Era unul cu bilă. Mai departe. Uite-l. Fac. Hai pe el, că e singur. Nu ăla. Altul. A, păi sunt doi acolo. Sunt doi. Păi da, nu, lasă, că nu l-am sniperat, că nu. Mama, mai Bro, se bat. Hai mă, hai repede, haide. A, fac numai. Fugi. Hai în spate, hai în zonă, hai să mergem în zonă. Hai, da. Hai, bă, îmi dai tu fiu, sper așa, mai tu. Ne luăm mașina dacă vrei și plecăm. Mergem pe aici, pe aerul ăsta. Pe care? Ajungi sau Noi nu? n-avem aici. Ajungi? Pe aer nu. Da, ajung cu mașina pe aer. Sau hai, las pe aer. Atunci cu mașina? Hai repede, urcă. Hai că vedem noi ce facem pe parcurs. Noi acum stăm pe mașină. Da. Hai bro, n-apucarăm pe aer, bro. Ești pe de mașină, dă-te jos. Dă-te jos. Da, hai sus cu ăsta, să nu-ți folosești materiale. Urcă. Stop, las-o. Bă, care se poate uita să vadă câte puncte are Simplițu, să-mi scrie acolo în chat. Avem bila, da. Tragem de pe ele sau... Bă, nu știu. Dă-i morților, dacă îmi bile. Bravo, dai. Minus 21. E minus 28 și minus 21. Deci e mult mai low decât noi, crede-mă. Minus 31. Dai. Fugi, că poate vine a lui, fugi după el, nu mai trage. Minus 30, e alb. E alb. 70, cam așa, cam așa. Nu, ni-l fură alții. Ni-l omorâră. A, ba nu, tu, bine. Nu, eu. Bravo. Scar. Trag așa, nu știu unde. În spate, de la casă, de la 55. De la casă? Da, de acolo. Mai am 7 grenade. Mai tu? Nu mai am. Ok. Câte glonțe de are? 120. Fac, am 166, bro, suntem cam low pe o glonță. Lasă.
Băi, jucați și voi pe kill și safe că aveți șanse să vă calificați. Pariem că te califici pe 5 euro pe kill. Pariem, bro, pariem. Da, n-am 5 euro. Am 2 euro. Pariem pe 2 euro. Hai pe ăla. Păi, ce? Eu se bat băieți acolo. Da, hai pe ei, bro, că se bat ei. Poate frâng 2 kill-uri măcar. Mamă, tu ai fantoma aia blană. Fantoma, bro. Minus 150, ăla de sus e 50 HP. E 50. Poate are mai puțin, cine știe. Fac, mă dau jos ăștia jos. Fac, mă dau ăștia jos. Așa, bun. Îmi dau mini. Coai, spate, fătuți laserul, mătii. Mi-am luat laser din spate, de la prostia asta, nu știu. Dar că nu se poate așa, 10 secunde acum, nu se poate așa. Cred că launchpad-ul. Fuck it. Gata. Trebuie să sus așa. Minus 20 ceva în genul. Coai, hai de pula mea, coai. Ăștia mă omoară prin bășini, coaie. Dar unde, să sus sau unde? Oamenii mei joacă numai prin bășini, bro. Ajutor-a mea, te rog. Foarte low. Loc la mine. Bravo. Bravo. Rift. Ține de el. Fac, dă-te jos. Îmi dau mini. Ok. Mort. Am rift, am rift-ul. Bravo. 18 puncte, sar sus aici. Sar sus. Bravo. Băieți, să scrieți acolo în chat, avem șanse să ne calificăm sau sal? 2 shadow bomburi. Asta e bună. Ăștia sunt bune, de fapt. Vrei gloanțe de ceva? 805, 97, 825, 199. Dați-mi mie că am 100 De ce? De 100. De orice, de absolut orice. N-am de nimic. Mersi. Ia și joacă cu ăla. Cam trebuie să joc eu cu ăsta, dar... Riftul? Păi riftul. Stai să mai dau niște capuri cu riftul și gata. Sau iau riftul și ai aici de shadow bomb tu. Păi și eu cu mine. Păi nu știu dacă ai... Am 181 lemn și toate full după. Ok. Lasă așa atunci. Bă, avem oare șanse să ne calificăm? Mai aia zic. Da, bro, ești nebun, avem. Bă, ți minte că pe la 35 de player nu dat-o. What the fuck, de ce ți minte așa? N-are cum. Bă, nu cred. Am launchpad. Bă, dar și eu țin minte puțin că 30 de playeri. Vrei launchpad să-l pun sau nu? Dă-mi mie. Asta este fie. Să urcară sus la baza mea frumoasă, dă-te că mai am o construcție și o dau jos. Pune launch-ul sau nu-l pune? Nu. Dă-te că mai am o construcție și o dau jos de tot baza asta. Da, launch, nu mai are. Hai să mergem. Păi dar putem urca și noi să ne dăm launch-ul. Hai pe jos, hai pe jos. Fii atent, mai bine mergem cu ăștia de sus deasupra noastră. Că avem player prin toate părțile. Da, stăm pe aici. 37, hai mă, 20 de puncte facem, luăm puncte. Hai să... Stai cu imedi la bani. Aoleu, Gucci. Câte kill-uri ai? 3 Vreme sau bună, 3? Gucci. 2. 2, Mamă, sunt lângă zonă, să moare Janala. Păi plecăm cu ăsta de deasupra noastră. Bă, ho, nu plecăm, băi! frate, cum? Hai, idee. Păi mă distrusăși complet, că avem pe aia sus, bro. Bro, mergem aici. Suntem în zonă? Uite aici. Da, suntem ca în jos, mai bine luăm high ground de unde este. N-ai treabă, că nu luăm de la nimeni. Îți iei snipe, Mai fac un extend. Păi te cam extinsă și prea mult, bro.
Ia de-i pe aia jos la bază, că deja ne cam țin. Lasă, nu, cu aia ți snipe. Ai grijă. Bro, dar poți, ia dă-te de acolo, că îi dau eu jos. Păi mă dau, zic, s-ar putea să testăm. Aia au sniper de sus. Rapid. Bro, dar stați cu minți, bro. Ia vino aici, mă. 35, hai încă un player, poate luăm topul, nu știu. Am revenit, ce mai deci, facem bine, bro. eu am rift-ul și 11 rachete. Riftul și 11 rachete, mă. Păi Da. mai dă eu, nu mai am rachete să fac. Hai bro, 35 de player să vedem și noi, naiba. Stai că poate ții snipe, ia stai. Gen amândoi de... Nu luăm topul, nu luăm topul la 35, luăm la cât? Bă, băi, spuneți-ne și nouă la cât luăm topul. Bravo, mă! Luăm lotul? Ce? Că ne extindem pe materiale acolo, ce zici? Nu. Ia stai să văd eu ce materiale, ia dă-te la acolo. Asta am spus, stai aici. Dă-ți miner, te ține. N-am nimic. Hai. Mersi. N-ai din întâmplare un campfire, nu? Nu. Eu zic mai bine mă să mergem la lutul ăla, naiba. Nu, coai, că era deja să mergem, lasă, nu mai fă prostia asta. Mamă, păi are de la, Rocket Lancer, bro. Că nu știu câte materiale aveau, cum construiam cu mei din lemn, adică pula mea, în mijlocul zonei jos îl construiești din lemn. Dar putea să n-aibă multe mai mețuri. Top 10. Brother! Maybe we got the zone or not? Ne extindem? Ne extindem, nu? Puțin. Dar vezi că și eu construiesc din lemn. O muri cineva deasupra noastră? Ia stai. Fac numele. Vezi că avem oameni fix la 16 sus. Văd. Minus 35. Bun. Ai grijă. De. Nu chiede. E unul singur. Minus 35 iar? Fuck. Bravo. Dă-te. Mamă, ce loot avea omul meu. Stai. Dă. Hai, dă. Atât, n-am. Nu mai ai ei. Păi gata, ne căcărăm pe noi. Hopa. Knock, Bravo. mort. 4 kill-uri. Eu 2. Ăla e alb. Alb. Alb fucking alb. Bravo. 5 kill-uri. Am luat și topul. Deci top 15. De. Mai ai glanțe de are ca să știu. Am rift. Nu-l da. Păi suntem pe plus, bro. Avem player acolo? Stai. Avem player și în stânga, să nu uiți. Minus 35. Unul e alb. Dai riftul. Stai în zonă, stai. Rămâi în aer. Mamă. N-ar avea ce sta cu noi, n-ar avea. Stai să dea zona, să dea... Nu, păi suntem prea mulți în aer, n-au cum. Meciul ăsta e bun pentru noi, crede-mă, dacă luăm... Rămâi. Vedem sau nu? Vedem. Acolo. Mergem sus. High ground. No, fuck, low ground. Nu putem, cu asta decât low ground.
Eu mai am materiale multe, bro. Unul low, unul low. Dă-l jos, dă-l jos, dă-l jos. Ăla e ținut de undeva. Bravo. Oh, fuck! Am pierdut. 27 puncte, bravo. Aoleu, 27 de puncte, what the fuck? 27 de puncte, bravo, bine, mă! Bine, mă! Păi, dar cum în 2 meciuri 27 de puncte? Bro, uite, asta înseamnă seriozitate. Noi până acum mâncare, stătura lejer, bro. Bă, băieți, fu ăsta meci frumos sau nu fu frumos? Al câtelea meci e? Uite acum, bro, al 7-lea. Vrei Black Knight Rebelioane? Dacă vrei tu, da. Brother! Ia să vedem, mă, suntem 12% sau sal? 15%, bro, bravo! 10% ne calificăm sau? O, 3000. Uite, ready. Acum. Bro! Brother, ce? Mamă, da, acum jucarăm, bro! Oricum, și dacă ar fi scheme, eu nu dau bani. Dacă vrea să-mi dea de bine, dacă nu. Mai avem 3 meciuri, bă, cu ăsta. Deci zise el bine că sunt 6 meciuri. Hai, vezi că se poate. Da, bro, se poate. Sunteți pe locul 6000 și... Ia uzi, mă, suntem pe locul 6000 și, ești nebun? Mai leu. Păi hai că intrăm pe top cu 3000 rapid, da? Bun, hâți. Mergem tot astea. Bro, se poate, bro, se poate. Da, bă, dar primele 5 meciuri noi șcarăm ca astronauții. No, se vede că e lag în lobby. Se vede că e fucking lag în lobby. Mergem tot departul, da? Da. Bun. Hai, doamne, ajută, se poate, băieți. Dați acolo un share dacă vreți să facem 40 de puncte, bro. 40 de puncte și ăla a fost. Mamă, ce înseamnă seriozitate, bro. Seriozitate, 2 meciuri la rând, bro, seriozitate. Bro, păi noi ajungem top 1, bro. Suntem prea buni noi doi. Dacă băgăm serios, dacă băgăm cu mâncare și de alea, nu. Strica e fața că nu prea am jucat gen duo ca lumea, gen ne-am prostit Da. primele început, am stat la Caterin. Fucking avem player, bro. Zici ce facem acum. Hai să încercăm să nu pierdem meciul ăsta foarte rapid. E ceva armă acolo, dar mi se pare că e luată, fucking luată. Hai, nu, hai direct, mijloc. Am chest aici, bine? Îmi dau un slurp. Dacă ai perin, zici? Bine. Mai bine plecăm pe ea de la dipături, că se bat acum. Da, și arme gen... Eu am 2 arme, aia e, hai. Hai direct pe ea, mă. Hai, stai să-mi dau și eu bidul. Am 2 miniori, dar hai, lasă numai. Vezi, bro, playerii, ce înseamnă? Deci într-un meci câte puncte făcurăm? Vreo 10 puncte, nu? Da, 10, cam așa ceva. Hai sus repede, nu te mai arăt, nu te mai arăt. Am făcut match-ul trecut, am făcut... Eu 5 kill-uri, tu câte? 4 cred că a avut? 2, fucking 2. 2, 7, da, 10 puncte. Nu știu, bro. Am făcut și noi și ăsta de O aici. dată cineva de până noi. Da, păi știu, avem player. Încearcă să stai pe dipături mai mult. Ca să încerc la... Uite, în față, playerii. Minus 36 de 2 ori. Loc 1. Bravo. Fac, l-a dat cu shotgun de la îndepărtarea asta. Dai, bro, dai. Nu lăsa să-i dea revive. Bravo. Bine, stai să iau și o shotgun.
brother. Glonțidare, ai, am 0. Mersi. În față mai rău, 100%. Da. Avem și în partea altă la cabană în fața aici? Player pe acolo, undeva. Hai să-i... Uite-i. Să-ți dăm la beta. Își fac materiale. Mergem cu ăsta de sus. Cu ăsta. Hai să-l dăm la băieți La băzdic. Ah, fuck! Îl dădu jos. Da, urcă din nou, mă. Urcă, mă, fugi, mă. Hai, bro, hai că nu fuge. Ho, că niciodată. Sare în sus și în jos, că fugi mai rapid decât el. Unde e? Omul, dar nu se bate omul cu aia. Fugi, pișatul ăsta. Stai că încearcă o chestie, să mor pe pișatul ăsta, sper. Uite-l, bro, uite-l aici. Minus 26? E albastru. Mergem și noi după el așa de... Da. Păi vor facem 29 de puncte, ori nu mai facem. Nu prea e ok să facem acum, dar ui mei. Mamă că ăsta ne duce în zonă, fraiere. Da, mă, da. Hai, cum zic. Eu am 300 metri. Ne duce la coechipierul, mă doare fix undeva. Eu sunt foarte aproape de el. Da, e la coechipierul său. Ba nu. Minus 35. Dă jos. Iar fugi. Mă duc după el? Hai, cu aia omul fugi în zigzag. What the fuck, uite. Ce puii mei. E parisat omul meu, lasă-l. Nu te lua de omul meu. Bro, în cazul ăsta puii mei, te bă, e, mori. S-a dus în alt. Hai, că s-a dus în tilted, omul, să dăm noi de pe ăla. Stai că eu sunt aproape de el. Să duc până și bilele mai repede decât el. Să băgăm într-o bilă, fuck. Acum e la mine. Le iau din spate. Bravo. Stai să-i spar bila ca să nu fugă. Are unde să mai fugă. E la alb. Bravo, mort. Bravo, Bine, mă. mă. I-a murit pe taia, dar e om. Păi dacă tot fuge atâta, cât Nice, să mai și fugă? nice, Ia nice. 2 minute de aici. Ia uite ce-ți dau eu ție, ia uite cu tot cu rachete, 2. N-am gloanțe, dăm mai nimic, bro. Dacă ai tu. Nici am 20 de glanțe de are. Eu am 11 gloanțe de are. Hai te dead. Bine. Avem... Bro, am și Drangan, bro. Ai, ți-am dat speed aici. Mersi, unde? Uite rachete acolo. Păi de ce de se merge? Că nu folosesc. A, nu te merge? Nu, are. Are, am 20 de glanțe. Hai, vino după mine. Mergem tilte, da? Mergem, dar cu ce ne batem? Nu ne batem cu nimic, ne luăm materiale, arme, de toate. Păi da. Hai că poate găsim și un campfire. Om avea noi player, și? Hai. Spargem pe toți. E unul sus acolo la tine? Îi spar bila. Fuck. E sus, nu? Hai, putu-ți! Sunt 2 sau 1? Sunt 2, cu bușul, cu aia, omul stă cu bușul în cap. Fuck. 29 de puncte din 8 meciuri, e bine, mă. N-avem șanse oricum cu glonțele alea și pantrele alea. Încă 3 meciuri mai avem. 2 mai avem. Trebuie să facem 2. Da. 2 meciuri impecabile ar trebui să facem. Din câte meciuri ai 29? Din vreo 3 meciuri 29 de puncte. Tony, tu cât ai? Hai spate. GG, bro. GG. Ia să vedem aici. Mai avem o oră și ceva, deci timp de 2 meciuri. Suntem tot 15% din nou. Stai să mă uit eu la top 3000, să vedem cât e. Că oricum e. Top 300 e 3 puncte. E clar. Top 700 e 44 de puncte. Deci vreo 38 de puncte trebuie să facem ca să ne calificăm. Putem? 38. Încă 9 puncte, bro. Mai putem?
auzi? Nu să nu ne călicăm, hai. Stai așa, hai că mă băgăm pe Games. Băieți, ia ziceți acolo, ne ține și 9 pumnii, încă 9 puncte să facem și noi băieți și ne calificăm. Și mâine seară live cu World Cup-ul, cu finala. Mâine seară live cu finala, băieți, by the way. Hai bro, încă 9 puncte bro. Știu că sunt cringe, dar hype-ul ăla la fiecare. Hai bă, ce e așa de greu, bro, e greu, crede-mă. E greu. Pe endgame e greu pentru noi. Doar pe player e bine. Pentru că noi știm să jucăm agresiv, că fiecare meci de-al nostru e numai pe agresivitate. Îți țin pumnii. Îți dau un cap. Ține-mi pumnii, bro, dar nu-mi dau în cap. Unde mergem? Hai bro, că putem doamne ăștia. Am o fucking păpușă lângă mine, bro, și mi-e frică de asta. Lejer 9 puncte, haideți. Bro, lejer, crede-mă. 9 puncte trebuie. Bă, și 10 puncte să facem 39 de puncte. De la 35 de puncte cred că suntem calificați. Nu cred, că data trecută la 60 de puncte am calificat, adică... Pe la 60 Păi da, sunt vreo... cât? 40 ceva de puncte, cât? Ce loc? Locul 744 de puncte. Da, până acum, bro, da. Până acum, da, că mai e o oră și 10 minute. Păi da. Noi mai avem 2 meciuri și alții mai avem vreo 5 meciuri, 6 meciuri. Și ce, bro, zi mersi că acum învățăm să jucăm mai bine la orice. Și știm cum jucăm. Știm ce locație Bă, măcar să facem, data trecută ne-am făcut 33 de puncte, dacă facem... Cum? Bro, nu te aud, ai cam lag. Ai cam lag, bă, Weezy. Hai, bro, nu băga lag-ul acum, vezi că ai lag. Bro, nu, mă băgă în Xbox, în ceva chestie. Hai în... de-asta, direct mijloc. Fucking Xbox chestia. Am ce bine? Nice. Am 2 minuri și un big, e bine. 3 minuri, scuze. Îți dau și eu mâine. Ok. Vine aici. Iar te ia poliția. Iar mi-a pus mie. Bă, dar e 15 ore, bro, când aud poliția la tine. Pam pe Pixa mare Jean. Cel mai mare noroc. Cel mai mare pregătat. Bă, suntem în zonă. Da, e bine. De asta dacă vrei, da, e gri. Am tactical albastru. Am un de-asta pump nou, epic. Perfect am făcut, ia uite. Slurp și cu mini, gata, 100. Shield. Bro, dacă facem 30 de puncte, eu nu mă supăr, bro. Coaie, putem, coaie. Bă, mai avem încă... încă una, gen putem să mai jucăm o dată la turn. Ia să multe materiale, bro. Mergem sus pe aia de la Deepwater sau e greșit? Eu zic să mergem, că așa jucăm în fiecare meci. E și greu aici, bro, că sunt player destul de buni, dar sunt și unii mai noob așa. Bro, cu noroc și cu speranțe și cu ajutor putem. Bă, cred că văzut player sus. E bine. Chestul nu-i lutat. Da-l văd. Big aici? Nu e lutat. Dacă a ajuns o să fie și big-ul nelutat, e clar. O să fac. Nice, am bandaje și de-alea. Și medkit.
Nice, am și un medkit. Ce țin de Ții tu medkit-ul sau ții eu? Țin eu. Hai vino, ține tu medkit-ul. Nu avem cărămidă, bro. Oh, ghiși ce-mi pică din chest. Minigun, brother, minigun. Cu ce joc eu cel mai bine? Bro, nu cu ăsta. Am miniuri aici. Îl iau eu, imediat. Hai și din ăsta tot miniuri. Nice, bro, tot miniuri. Un are mai bun asta, atât în tot. Slurp acolo. Îl iau în loc de medkit? În loc de Ul mini? meu. Ăsta, bandaj? Hai că-l iau. Ia-l, dar nu. Îmi doare spatele rău, bro. Încă stau prea... Am încercat să stau, bro, mai drept. Loot avem, player avem. Dacă player avem, mergem pe ei? Că ei cam lootează. Bine, nu lootează. Sunt pe la mașini pe acolo, dacă știi pe unde, pe la surfer pe acolo. Fix acolo sunt, îi văd. Dar unul e în spate, unul e în față. Deci sunt cam la vreo 6 metri distanță amândoi. Nu, mai mult. Îi văd. Îi văd și eu cum. Păi. Am 2 shadow-uri eu. Își băgară ălea. La... Doar unul își băga, văd. Sau e adversar de lor, nu știu. Nu, taban. De ăla e cam singur. Am putea să luăm pe ăla dacă... Păi da, cred că ăla e... Da... N-are rost, că și pe ăla l-am pierdut. Se învârte în cap prost, încerc așa. Da, bro, dar măcar făceam punctul, știi? A, mi-e frică să intru prin pădurea asta, bro. Mai știu când stau ăștia iafia din... Ne facem bază aici, dar mie vreau niște puncte, bro. Ia, hai mă, bă. Reușim să facem o bază aici. Da, din ce să faci? Dar rămâi de pot. Gen baza să face gen... Nu știu să zic. Ia stai așa, nu spune, nu pune. Construiești? Ah. Da, aveam... Te speriași? Da. 50 de player, hai că... A, mă, dă-i în pui mei că jucăm ca lumea. Ne calificăm, hai că ne calificăm. Dacă își și primele meciuri, bine. Primul meci cred că îl greșim, bro, mereu. Noi stăm la top. Bă, ți-o dat 2 reboot, ești prost. A mea m-a căzut. Hai că am înțeles. Întrebare, unde ești de dură reboot? Unul la... Dai să-mi Unde e rebooterul? Aici la Salty, unul sigur își dă două acolo, unul și aici la Mega Mall. Bă, dar meciul ăla super bine jucat. Haide. Putem merge în pădurica asta și ne facem dilem frumos. Da, ia-ți tu lemn de aici. De fapt eu, nu. Eu am full lemn. Hai, Unde hai. mergem? Unde mergem? În zonă. La airdrop, cred. Dacă nu sunt player la airdrop. Aia, că am mers dacă. Că și eu la fel. Avem player. Da. Unde? Mă duc pe el, mă duc pe el. Eu unul singur. Sunt doi, fac. Putut, bă. Loc unul?
contează că folosesc minigunul. Du-te cu el, ba nu. Sau ba Am o da. întrebare, lui l-ai dat finish? Da, sau- da, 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 i-am dat. Bun. Ăla plecă în zonă, lasă-l. Hai să-l turnăm. Hai și noi în zonă, hai în zonă. Eu nu prea am lemn, stai așa să mai lutez și eu. Uite lemn aici, câți? Bă, da, un arema. Bandaje dacă vrei. Amen. Avem playeri sau tu ești? Nu, dar nu vin la noi, nu la noi. Ba da, și că nu vin la noi. Ia-te mă. Deci mai era unul. Ce facem, bro? Nu cu nu? Bravo. Mort. Mersi, bravo. Nice. Bine, foarte bine. Ăla negru aici. Buzdecanul negru aici. Oh, rift to go aici! Păi ia eu, ce pun și ce cum pe el. Buzdecanul aici. Ăsta e win-ul aici! Are mai bunul aici. Vezi că aici materialul aici. Haide, plecăm cu așa. Hai că te-am Plecăm cu curentul. Bă, cred că avem player, ba nu mă, noi construim acolo. Nu, eu îmi dau un shadow din asta, că iau lung. Te pișași pe tine că îți dă de shadow. Avem player acolo, bro. Da, hai pe aici. Decano aici! Ia-ți materiale, hai. Dacă mă țin și eu și ieși și ții materiale. With Decano 32 points aici. Am mai dă și eu. Bă, mă astup pe afară. Ia să vedem. 32 puncte, băieți. Ce ziceți? Încă Ce punctele ziceți? că l-am recordul săptămâna trecută. Hai, mă. Păi săptămâna trecută am făcut 33 de puncte? Da. Oooo. Acum facem 40. Dați-mi de fleți. Așa. S-a dus unul la airdrop. Hai că l-ajut eu să cadă. Hai, ajută-l și pe ăla să-și ia și el airdrop-ul. Acum vine în cap, se sperie. Haha, și construiește. Ce prost. Avem player sus? Minus 35? Stai, bro, nu mai știu așa. Bă, dar pe la ajutorăm prea bine pe ăla. Dar hai, lasă-l acolo. Să-și vadă ce el de treabă lui săracul de el. Poate nu avea și el puncte. Săracul. 32 points și mă doare burta. Hâți. Mai avem... Riftul ăla, ce mai zice riftul ăla? Da, n-avem nimic. Bă, dăm riftul și mergem un pic aici în mijloc. Să nu ne riscăm. Bă, nu dă rift, mă. Bă, ba da, dăm, când pleacă zona. Nu acum, vină înapoi. Dă-te! Că mi-au snipe. Mă, nu trebuia să dăm rift-ul, plecăm încet așa. Că n-am niciun rift, bro. E la tine riftul, nu? Nu. Bă, nu mă facă tare încă zi odată, la tine. Ha, nu e, bă! Păi ți lăsai ți de-aia puse cic mai pe el. Coai n-am niciun rift fără mișto. Nici eu, bro, eu am un slot gol. Cred că lăsai acolo. Glumesc, bro, bă, am rift. Bag-te în camion. Uite, un chest, încă un rift. Aia, pula. Hai că se pute Dumnezeu acolo. Da, ia vină mă prin stânga pe aici, vină mă, nu fi prost. Hai la prostiile alea de... Hai că ne căcaram până, ne despărțiram așa cum Hai se că face. nu flair pe aici 100%, da. O, dar nu te duce singur, mai așteaptă, mă. Că ți-i snipe, doamne ferește. Bicul meu? Băzăc. Hai de la prostiile astea de aici din față. Vezi, da, e bine să nu-ți dai de la riftul. Riftul se dă la sfârșit. Ia uite-i băia ce bine stau acolo să mă răjeană. Stăteau de fapt, nu mai stau. Hai că nu-mi luai. Gata, eu mi-l dau. O, și da. Direct-o, băiatul. Și mai dai pe ăsta de aici. Ăla făcea schemă cu lutul acolo. Vezi că el e sus deasupra.
Lasă high ground-ul, nu te pune Dă-i pe în high față, dă-i în ground. față. Nu, hai. Ăsta eu zic. Eu ziceam ăla. Eu zic ăsta, eu zic ăsta. Ăsta mă, vin aici, vin aici. Ura negru aici. Putem face extend? Poți. Că avem maițuri, perfect. Maițuri. Avem maițuri, băieți. Avem maițuri. Maițuri. Ia vino că-ți mai dau eu maițuri. Mai vrei maițuri? Nu, atât. Păi eu îți mai dau. Gata, îți mai dau din maițuri. Avem 34 maițuri. E bine. Noi încola, băi! Vino mai înapoi. Băi, nu te risca. Ho! E endgame aici aproape. A, uite, vezi ăla? Ia uite-l, vezi? Nu se vede 5 Uite player aici. Uite-l! Ia uite-l. Ăsta e rar, bro, ăsta e rar. E, vezi, aici ne trebuia riftul din ăsta. Aici nu-l dăm, bro. Cum plecăm, zi? Stai să ne gândim, stai. Aici par de play, s-ar putea să luăm top, adică nu 100%, nu putem să deșept. Așa. Hâți. Am putea... Hai acum repede, vină după mine. Păi te căcași pe tine dacă ne iei acum. Trust me, hai, trust me. Hai că trust you dacă e. Tu trust your chest, bro, lasă chest-ul. Trust the zone, bro. Ai încredere în zonă, că zona e pe lângă noi. Uite, e aici, mare de asta. Poate mai dau încă un rift, doamne ăștia. Aici, hai la mine aici. Hâți. Ești ceva afară, nu ești. Sniper, dacă vrei aici, condolențe, că nu știu ce. Dar pe unde mergi? Că suntem în zona aproape. Fac eu. Hai că ești în zona așa. Da, zise aproape. Ai, ești în zona acolo, nu? Trust you, my man. Trust you because you are... I don't know. Hâți. Al câtelea meci ăsta, ultimul sau penultimul? Penultimul, nu? Bă, teoretic din spate ar veni players, de acolo. Zic eu, mai mult. Câte glonțe ai? De ce zi? Cam de toate. Doar întreb. O 718 de are, 94 de shotgun, 825. 700 de șmic, cam 83 de fapt. Hai că e clar. Ia-ți mă aici și spamează. Hai, Minus 70. Dei. Minus 35. Yellow. Avem player, lasă. Ia încet. nu știu unde lasă-i, hai că luăm plecăm, nu luăm plecăm. Nu faci aici, bro, îți dă campfire. Minus 35. Hai mă, Lel. Lasă. Te rești prea mult, zic. Nu mă rezum. Dacă e zona în cealaltă parte, îmi bag. Doamne, cât noroc să avem să dea zona asta. E fix despre noastră căcatul ăsta. Da, știu. Lasă-i. Păi cum plecăm acum? 3 de secunde, hai să judecăm cum facem. Am 3 meduri și 3 minuri eu, 3 meduri, 3 minuri. Am 6 miniuri și un rift to go. Plecăm odată cu zona? Ne riscăm sau? Este mă, că poate îl omor pe ăsta de sus. Plecași tu ai. Bă, dă-te naiba, dar nu-mi zisă-și. Bă, nu degeaba m-am antrenat pe mapă de edit. Haha, nu mai dai tu info nici mâine, bro. Îți dau eu materiale, tu consumă-le pe toate. Hai că faci și tu aga, acum că... Vino. La băzutul meu... Hai, bro, vino aici la mine. Lasă-mă, face că ești nobalău. O player la mine. Mort.
Două rifturi, două rifturi, două rifturi. Perfect. Nice. Ia. Nu, că am full, am full. Haide, vino de pe aici. Unul e low în față. Riftul, îl dăm? Îl dau! Dă-l. Mamă, eu 31 HP. Stai. Perfect. Eu sunt 31 HP, bro. Sunt 31 HP. A, du-te jos. Dar zona nu-i... Ia-te aici, vin aici. Eu mă băg aici. Am chef, îmi dau. Editează. Bro, editează-mi. Îmi dai, bro. Ah, fuck. Ține-mă puțin. Că să mai rău de tine, ține-mă. Îmi dau și eu mini. Mai dăm un rift, mai dăm unul. Nu mai dau. Ține med. Ai med. N-am med, ha. Ba, da, Dar mai pot să-l mai dau? Nu-l mai dau, nu mai pot. Ia-l dacă vrei. Ți-l dai la finish. Ce facem acum? Bagă riftul? Da, hai. Până îmi zici tu, îl bag eu. Stai în are. Mai stai de pro ăla, că nu știu ce să fac. Păi nici eu nu, crede-mă că n-am Direct pe high ground. Acolo, sus, Direct pe direct. high ground pe low. Construcțiile noastre, low. E launchpad aici, avem launchpad la noi aici. Construcția noastră. Pișat. Te duci la construcția noastră direct. Dar repede fugi. Vezi unul lângă. Unul lângă noi. Nu, du-te. Vă tu mori în zona. Sconul, mă omorât. Iată, nu mă mai bloca, fuck you! E clar. Mort aici. Nu știu ce să fac, am player din toate părțile. Hai topul ăla odată, bro. Îl luai? I can't fire. Nu! Pune tot timpul partea de N-am. Hai, joacă la top. Trebuie să vin top. Trebuie să vină, dar la 5 e topul. Hai, de așa până top. Construiesc tot timpul. Dar nu atât de multe... Știu, văzut. Bravo! Omoară, l-am dat, bravo! Nice, bro, hai că ne-a, o e fata. Bravo! Fuck. Nice! 40 points, bro. Bravo, bro! Băieți, 40 de puncte și mai avem un match, bro. Nice! Zizileanu 40 points, am trecut de record, by the way. Brother. Eu uite, 13 puncte din placement și 27 din eliminări, bro. Simplistul câte o avea? Băieți, vreau să văd și eu acolo un GG pe chat. Câteva minute, hai că mă mai uit, da Simplistul. Dai, faci. Mă mai și eu. Băieți, acolo un GG în chat pentru... Dacă vreți, bă. Să vedem și noi pe aici punctele și ale de la ăștia. Simplistul are 46, bro. Păi dacă Simplistul are 46, noi 40, ia să vedem câte meciuri are Simplistul 46. Numai la casă merge Simplistul, bro. Deci nu ratează Simplistul ca asta. Ia să vedem câte meciuri mai are Simplistul. Simplistul mai are un meci mai are Simplistul, la fel ca noi. Are 46 de puncte și mai are un meci. Noi suntem cât la sută? 9%, bă! 9%! Bro, ne calificăm, nu cred! Mai leu, băieți! Băieți, nu cred! Are 46 Simplistul și mai are un meci. Și noi, dacă facem meciul ăsta 10-20 de puncte, gata, suntem perfect. Ia stai, mă uit la Simplistul până moare. După, să vedem. Dacă Simplistul se califică cu 46 puncte, gata, e perfect. Cred că intrăm... Te face live, mă? Bă, se uită Fortnite pe oameni cu 38 de puncte. Cu 30 de puncte, uite. Deci se uită pe oameni cu puține puncte.
Cred că se uită și pe noi Fortnite-ul. Deci pe pariu că se uită și pe noi. Dați-mi play să nu face live, mă. Ba da, mă, da, face. Nu, Bro, și are 30 de puncte și mai are 5 meciuri, e clar. What the fuck, dăm Nu link. fi sigur că te califici. Nu văd. Nu mai știu, nu. Ba, sunt sigur, bro. Sunt 9%, bro. Uite. Dăm link-ul de la ăsta. Bine, nu sunt chiar sigur, dar dacă ajunge în top 5% e gata. Simplistul are 46 de puncte și e top 1%, bă. Hai că-ți dau Nu te acum. rog link-ul de la Simplistul. Închisă live-ul. Închisă live-ul, Simplistul, bă. Hai că da. A, Luca Zel face live, mă, da. Așa că la Luca Zel mă uite și eu. Caută Luca Zel. Are 80 de persoane pe live, Luca. 90. Gata, moare! Ei! Ăștia sunt top 1% cu 46 de puncte, bro. Băi, să n-am cum să vă arăt și vouă, din păcate. Nu poți, fac. Bro, cred că mor ăștia doi acum. Cred eu, că sunt foarte la amândoi. Nu știu. 50 de puncte, bro, facem? Încă 10 puncte, mai facem? Stai să nu uităm pe ei, stai. Să vedem până mor ei. Păi scuzați-mă dacă nu vedeți, dar vă bag aici un dans, hâț. Hai, mă, sky, ho. Vă arăt skin-ul ăsta, hâț. Scuze, bro. Stai că se bate. Mamă, bă. Muri Luca. Văd. Bravo, ăla-i low. E, da, e bele și... Îi dați Simplistul la abuzul. Au 48 de puncte, bro. Mati! Putu! 48 de puncte, bro. Bag tu dată în meci. Hobă, că mai avem cât? 44 de minute. Hai, bă, dă-i. De ready. Hai. Doamne ajută, bro. 10 puncte dacă facem, e gata. Nu mai, bro. 10 puncte ne calificăm 100 în mie. 50 de puncte. Deci 50 de puncte ne calificăm 100 în mie. Ce aud? De la auzi pe Luca Zel cum țipa. Că a disperatul că muri. Nici că nu-l ajută Simplistul. Bro, nu mai pot. E negru la mine în camera. Hai, bro. Hai, 40. Bro, dar cum făcurăm noi 40 de puncte în 4 meciuri? Bro, în 4 meciuri, 40 de puncte. Bine, cu meciul ăsta să zicem. De la al 6-lea meci începem să jucăm direct. Haide. Da, dacă n-aș mai avea frame-up-uri, m-aș califica ez. Da, bă, dacă mai fi avut... Bă, și eu am frame-up-uri, dar puțin. Nu am chiar așa de rău, ca înainte. Puneți totul pe full screen. Ce? Un meci în afară de asta dacă mai aveam. Da. Dacă încercam și noi să jucăm primele din primul meci cum trebuie și nu... Gata, acum 10 puncte, da? 10 puncte facem, chiar peste meciul ăsta. Mergem la fel? Ce? La fel mergem? Tot la fel, bro. Suntem Bă, da, mi se pare că de la top 10% te calificai, nu? Păi, R9 Alec, e Alec ăla? R9 Space Alec, da. Ăla e. R9 Space Alec. Ăla e, pe cuvântul meu de onoare că ăla e. Glumesc, mă, ce-ai? Alpaca, traca. Da. Voi unde mergeți? Nu mai dați mergem. Alex și cu... Bro, dar am player sub mine eu. Lângă, de fapt. Am 2 player chiar. Mamă, știu, ești Unde prea mergem, sus. în groapă sau... În groapă, da. Trag ăștia după player, bă. Mă, se trage, bro. Am un tactical aici? Fac, l-a luat ăsta, fac. Mi-am dat lent super prost, nu știu ce. Eu n-am armă. N-am fucking armă. N-am fucking armă. E, nici eu. Am un pistol. E, tu ai un pistol. Stai, că l-are tactical, fuck! Te rog eu, lasă-mă. Încerc să fugă. Yellow, e minus 48 la mine, Minus 48. E fucking minus 48. Dacă poți, vezi că mai e unul. Bravo! No! Stai, așteaptă noi și că poate noi de revive. Da, știu. Hai
că vin player. Vin. Vin, bro, vin. 41 puncte, Hai, bro. te rog, doamne. Mă, veniți. Cu aia n-avem Haide, meci, stai, că e venirea. Gata, 41 points. 41, bro! Jucarea prea bine, bro. 41 puncte, e bine. Hai, cu aia, dar... mă simt ăla, Puteam 50 și eu mă simt prost. Ba da, mi se mai pune frere, mi se pus să mă fetruț. Gata, tu ești? Ce? Ia să vedem session. 8%? 11%, fuck. Bro, nu se mai pusă. Da, văd, dar... de nu se pune sau ce căcat? Da, nu se mai pune. Dar de ce cu aia? Că e chelul meu ăla, adică pula mea. Care ar fi logica? Cât e să-și că avem? 40 de puncte. 40, a? 49 loc 1300. Stai că ies din forma și vin înapoi. Prost, coai, prost. N-am luat un punct în la primele 5 meciuri. Un punct, coai, dacă Nici în meciul ăsta nu luăm un punct. e și cu punctele astea, dar... Măi, la 40 points, bro, dar trebuia să ni se pună punctul ăla, bro. 44 de puncte, locul 3200, dar e cu și cu aia de 3 puncte și cu aia, mă înțelegi? Și da, cred că ne calificăm. Bro, nu spera degeaba, că oricum nu ne calificăm sau ceva. Trebuie de la 60 de puncte în sus, deci... Ba, nu. Bă, măcar să mă văd eu aici pe liste, mă înțelegi? Hai, bro, cu 43 punctele tău, hai cu 42, așa? Hai cu 41 acum? Tot 43 îmi bagă, bă, f***ți. Hai, bro, dacă făceam și noi. Meciul ăsta, 41 puncte. Hai cu 40. 40 puncte. Fuck. Gata, hop. Dăm bro odată 40-ul ăla. Mi-l dădu, da. Iar mi-l dădu. Acum de 41. Acum chiar că am dădu 40. Da, noi suntem cam vreo... cât este? Suntem 7000 locul. Hai că da, sunt 7000 și se califică primii 3000, hai că bine. Merge treaba. You don't use qualify. Hai, bro. 7 meciuri, 91 de puncte. Mongral 77 de puncte, 5 meciuri, 2 victorii. Păi el nu mai vrea să mai joace, bă, bro. Primii 1500 la 2. Hai. Și 3000 la solo. Fuck it. Îl citesc, bro. Facem, bă, repede 300 de puncte și pe conturile secundare. Mai avem timp. Hai, până facem 300 de puncte. Da, nu mai facem mai departe. Facem endgame-uri, da, cred că da. Cam mai de mult după la... 40 points, stai să bag și în titlu. Da, mă bag, cred eu.
camera să mor eu, mor de cald rău. Mai există Kings? Nu mai există. Intri, mă, Wiz. Ce? Intri? Unde? La Penkemuri. Ah, da, acum. Bă, și ce-mi pare rău, mă? N-am jucat prost, dar am avut 5 metri cu 0 puncte, gen. Și un punct dacă făceam la 5 metri, tot era bine. Cinci meciuri cu 0 puncte, pui meci ce vrei. Un punct dacă făceam la 5 meciuri, tot era treabă. Băi, dacă vreți să mă abonați la canalul ăsta. M-a ajutat cu OBS-ul. Că nu știa mai de multe chestii. Și am uitat să-i pun link în descriere. Ele, băiatul, dacă vreți acolo scrieți Irebelion. Sau scrieți ceva Raid, nu știu cum. Scrieți Raid acolo la tip. Pentru că m-a ajutat și dacă nu mai știu el, nu mai aveam audio pus acum. Bă, Broș are 34 de puncte omul cu aia și Nexus, gen pula mea. 34 de puncte. Da, mă, da, bro, știi de ce e Nexus? E streamer, știu, da. Nu doar că e streamer. Dar ajută foarte mult la serverele astea, la Nexus. Și de-aia e băgat. Nu e băgat că nu știu ce. Cum pui mei... Nu și-am bucat de da. Încă trebuie să țin asta. 35 de puncte băcut. Cât metri mare. Păi 6 a făcut. Foarte mult. Al câtelea meci? Al 5-lea sau al 6-lea? Nu știu, nu ceva. Eu am dat game. Coi mâine ar lași. Adică poi mâine. Care mâine, mă, bă, ho! Poi mâine, da. Ce faci? N-am chemat de școală și nebun să mor, am chef de școală. Nici eu n-am. Pot veni și eu, da, e O pe public. săptămână și ceva și gata. Bă. David, Da. mie mi-arată să spectez pe cineva. Hai, Easy, hai. La mine a căzut cineva în brațe. În brațe, în față. Doi beci, fac. A luat. Hai că merge să Da, gene. Nu înțelegem. Eram pe editing. De lag aici, că e mapa mică rău. Da, video creativ, că nu știu ce dracu. Mă despectei pe cineva care nu văd. Coaie, what the fuck. Eu dau live creativ.
Avem pe edit. Hai. Nu spune că mă omorâți din trapă. Da, bun. Ah, că m-am prins cu shadow bomb și am mai spus de shadow bomb. Hai bro, te pe prepuți. Mai încep și mie, da. Dați acolo un subscribe, băieți care sunteți mai. Și dați acolo un like, faceți și mie 20 de like-uri. Ce mă pe asta, bro? Alo, rebelion, m-auzi? Da, sort. Ciao. 40 de puncte, te așteptai? Am văzut. E bine, bro, l-ați trecut pe bro, și are 36 parcă, nu știu, nu m-am mai uitat, 36 am văzut că are. Dar nu știu dacă mai are meciuri. 36 are. Da, mai are meciuri, mai are. Mi-o suci? Este că mă uit la M-a bro. auzit? Nu. Mergeți? Prepuțule, ce faci, voi? Are 39 de puncte, broș. Și mori de la zona acum. Câte meciuri mai are? Asta cum asta. Nu fac. Se vede cum am lăsat de jocul ăsta. Bă, rebelioane? Ce? Hai bă, dați endgame, că acum am intrat și să mă băgați deja pe spectate. Ok. Are 49 de puncte, mă, nu te cu broș. Am înțeles. 1-0. Sunt prost rău. Stai kamikaze. O să gura, mati, Petru. Kamikaze. E delir, nu zice cine. Hai, bro, mă uitam și la chat. Rip. Eu vreau să vedem cât mai are bro, simplistul ăsta. Văd că te-a dat pe măcar, să mă jucat la World Cup. N-am avut cu cine să joc. Am scris că ăsta dat când joacă careva, dar... Ceilalți, n-ați mai jucat niciun la World Cup? M-am înțeles cu unul că face punctele până atunci, încolo le zice că nu mai are chef să joace. Zic de crăț. Bă, rebelioane, vii Discord pe Kings public? Nu știu. Eu la World Cup am jucat un match după m-am plictisit. Bă, dar Care îți place joacă aia, CS? îți place ăsta bannerul pe care l-am făcut eu? Am jucat pe CS. Și aici era încherai. Doar spatele. Eu am fost lem. Cel mai mult eu am fost legendary game ăsta. Ah, bro, eu trebuie să-mi sting monitorul să-mi la din nou. Da, ești că nu asta așa. Chiar dacă nu văd nimic, de ok. Ai toate pe viață. Ha, bro, mai stă ăsta în fața mea, că nu mai văd de el. Mă spampule, vrei să numești cu editurile? Da, să știi. Hai că nu-mi închesai monitorul. Da. Deci ai fi bani. Nu stai uite.
Nu! Mereu ești cât. Răghidane, mai ești? Ai înțeles? Alte F4 aveați aici. Nu, cu ți-am dat. Băieți, intrați aici, băieți. Și scrieți acolo raid sau... Are careva să-mi dea și mie o armă, n-am nici o armă, n-am nici o armă. Ce pula mea, mă? Așa dat? Intrați acolo, băieți, și scrieți și voi. Rebelioane, îmi faci și mie o promovare, îți dau 100.000 de euro. Una, întâi să-mi dai și după. Atunci poți să te omori deja. Hai, vindeți Rinichi. Pe cât? Pe cât? Da? Nu vreau să-i vă reacția. GG. Îi dă-mi eu. Ce prost poți să fii, doamne. Bă, ești la n-au rău pe imp. Bă, cred că până îmi dă ea n-am nicio armă. Ce armă i-ai dat? Hai că i-ai dat armă. Vine Eric, vine pe tine. Vezi că aveți aici arme. Chiar mă Iona pickaxe, dai pickaxe. Iona pickaxe, dai pickaxe. Du-te pe el și dai pickaxe. Dai finish. Aia fac. Bravo, Mă dă Gigi. show. Hai mă că îi facem lui Iona. Vezi că vin la tine. Vezi că îți la tine. 100.000 de euro. Păi depinde acum. Depinde, Dacă sănătoși dă-i cu Unde să-mi pune chat-ul, bă? 50.000 de euro. Așa câți. sunt foarte sănătoși, să știi. Atunci 500.000. Cu 100.000 dau să mă rog. Și donez lor revista. Nu-i bag în Fortnite. Nu, stai că după moare. E rip. O să am rinichiul unui bătrân. Sau sad. Băi, Rebloane, lasă-mă să trăiesc. N-ai cum să trăiești dacă ai mai pe nimic. Nu ți-ai damage, Sharky, văzuși? N-ai cum să trăiești, Sharky, n-ai cum să trăiești Băi, viața Rebloane, dacă ai facem nota timp. mică în tine. Hai că faci estimația. Noi rebelion câte? Mama ta e Rebloane. Ce? Viața avut. 40. Aoleu. Hai că 4 la bloc. 40 de bube. Da. Care era limita? Adică ultimul loc. Tu, câte? Eu n-am putut juca că fac un mereu. Ce? Eu n-am avut, nu m-am jucat că mereu nu a fost interesant. Te așteptai să facem 40 Nu mai puncte? face bot, temere. Nu m-am uitat la tot, dar gen... Când aflați în 5 meciuri, a fost vreo 7 puncte, să fie el. Da, și după în 3-4 meciuri De făcăm acolo a început și meseria. 30 și ceva. De la Dar cine a făcut primele în 5 2 sau 3 meciuri 20 și ceva de puncte? Noi, eu cu Easy. Eu am făcut dintr-un meci Sau 20 30 de ceva. puncte. Hai schina. Hai că n-am lag. De ce să joci gal? Altul mai frumos nu puteai, adică altă fotbalistă. Nu, că asta e de tryharder. Și eu am și mi-am dat. Și a mea, și aia cu ochii de tryharder. Bine. Au fost, aha. Mie îmi place aia blondă. Hai, eu am. Păi numai blondele îți place, bă. Depinde. Depinde dacă au șans.
Nu, nu contează aia. Depinde dacă au componente. A, Și componente? monitor. Și monitor, da. Cât de bani? Bă, spamangiu. Bă, Manciu, așa se joacă, bro, nu e spamă. Ce? Vrei să mă duc eu în alo, vrei să-ți dau eu? Nu. Uite unde pune treaba, fii atent. Te dă gen tot Trei aici. așa. Tot faptul de asta, nu... Păi și ce vrei să zici? Facem. Păi de ce mă, că aici e mai bine, că sunt mai mulți. Bă, Leon, se mișcă puțin, s-a mișcat puțin. Ce? Ce zici? S-a mișcat puțin în lag pe live la tine. Păi știu că de la am mine, Deni. Bă, mă, mai știi contul la Plant Material? Da. Știi că pe ăla l-am luat eu și cu un coleg, de asta nu-l mai aveai tu. Bă! Păi dacă ești prost. Bă, era contul. L-am furat. Era contul lui Hyper, frate. Era contul. Gen, Rebelion l-a arătat odată pe un live, fără să vrea. Și l-am luat. Fiecare un greșește, bro. Aaaa, mi-a dat skepsis. Bă, nu prea mai e chef, bro. Mamă, Uzi. Ce faci, Petru? N-ai intrat pe mine. Bă, dar ce la-ți faci? Știi pe mine, Rebelion, dacă vrei. Bă, Uzi, mă uit așa. Atunci, Lasă-mă, prima lasă-mă. dată când făcărăm un punct. Ți-ai spus? Mă uit așa la primul meci ăla când făcurăm și noi un punct. Da, ai ieșit de pe joc? Gen de pe ăsta? Ce? A ieșit din... cum se Nu, cheamă? bro, nu, dar mă uit pe live. Înapoi. Mă zic să erai low. A, uite, 2 puncte aici. Era. Mamă, de seara iar mă uit. Din nou. Da. A, uite, aici a făcut... Aole, să mă ajung câte puncte a făcut aici. De la 4 la 8, la 20. Aia rău. Aici mărești tu? Este eu. Că în loc să dau și eu ru. Da, și mișto fă aici. Câți? Nu mai vreau să joc jocul ăsta, mă las. Nu știu ce meditează ușa. Dar e la bază. Rip. Cum n-ai picat? Nu au și materiale? Bă, hai să ne dăm toți respawn. Eu singur de pe PS4 de aici. Asta e viața, frate. Înțeles.
la unde era. Bă, mi editează ușă mie în loc de gaură. Bine, am același sim ca al tău. Mersi. Ai, Gigi. Da, sper că n-era codul meu. Dacă ai vreo l-ai luat, dacă nu... Fiecare cu ce cod vrea. Mersi mult, bro. Dacă ai luat codul meu, apreciez. Puteai să faci o poză și te puneam la story pe Instagram. Nu se uită mult la story, dar se uită vreo 50, cam așa, da, mulți. Pentru că am puțin followeri. Nu mă preocup. Sau puteți să faceți poze, că aveți codul, nu se bate să vedem și îmi trimiteți pe Instagram. Nu știu, că eu încă mă gândesc ca prostul cu aia. La ce, mă? Început foarte prost, primele 3 meciuri 0 puncte. Nu piși pe ele. Doar mai pot eu. Gen, crede-mă, când am văzut 3 meciuri 0 puncte, am intrat în a 4 meci, credeam că o să facem maxim 5 puncte. 5-6 puncte, spuneam. Așa, deci așa credeam și eu. Ha? Ne făcurăm 40 din cât? Din 2 meciuri. Am spus că putem reveni, că nu e nicio problemă, că ce e Mitro cu... Da, ăla, cu cu tare multul fac, geamul. De la fel a făcut. Pentru noi suntem prea buni. Simți legit. Bine, a fost și noroc la player și la dăștia, mă înțelegi, da? Îl pe tipul cu același skin ca al meu. Coaie, te-ai să faci un mașină decât mine. Mamă, e foarte bun cu aia meu. Bine, mă. Eu am fost care mai multă cum am văzut. Ce fericit eram când aveam 15 puncte, de ce am să facem noi 20. Da, mor. Deci care bine meciul ăla, bă, când fac ore și multe kill-uri tu. Eu el ăsta greu, tu eu mărăși direct. Prea, deci dacă mișcarea prea bine. V-am făcut ceva treabă atunci cu rocket launcher-ul ăla, mă ții minte? Poate vreo 2-3. Da, da, da. Nu cu... Da. ăla. Grenade launcher. Da, da, da. Trebuie scosă și cu ăla. Poți folositor, mă, căcatul ăla. Da. Ori ne rău aia, sensor, nu știu, face la gen.
Apoi nu. Da, vedeam acolo în chat, în stânga, Uzi, lockdown. Nu știu, depinde și din noroc în primul rând. Uite, dar fix la fazele alea mă uit, când dădeai tu cu grenadele. Fix la alea sunt acum. 3 ani, 6 luni, ce 3 ani? Mamă, sparg. Mamă, dacă am face și noi activitate pe canalul ăsta, să avem și noi 23 de persoane pe live. Pentru că totuși avem o sumă destul de mare de abonați. Mamă, mă doare iar burta, de ce? Bă, uite-mă, mă dă cu folii. Peste tot. Nu mă caltă, patron. Nu muri, mă. Ce PSD, bă? Du-te de aici cu PSD-ul tău. Marș! PSD-ul, bro. Că nu-l suport. Bă, pampule! Să-mi spui și mie de metinic ăla, metinic, cum îl cheamă, câte puncte făcu. Să-mi spui de nașul lui Tănase, mă, câte puncte a făcut. Ce e metinic, mă, că nu mai sunt prieten cu Tănase, mă. N-am venit la el acasă și nu mai sunt prieten cu el. S-a scurat. Bă, da, metinic ăla știa doar pe tras, atâta. S-a obligat băiatul, bă, s-a obligat. Da, dar când am început să-l omor să mă activez, că până atunci mâncam și eu așa, e aiurea. Metinic ăla e un... Începător. Că e mai bun ca tine. Da, e mai bun. De 15 de euro, bă. Ești mai bun ca toți. Da. Au, bă, că-mi pula, mă, și futu-ți, mă, și tot, bă, că-mi pula, bă. Băgați de ele sunt în masă și scaun, futu-i, mă, doare! E mai joc un stat acum la meci, bă, de doamne. Mă doare degetul, bă, mea. Bă, Gabi, urechi. Nu mai poți mai mici degetul, au, au! Au! Mă doare urechii. Ah! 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 Fucking durere. Da. Nici nu mai pot să mai mici degetul, ăla m-a înțepenit. GG. Mă făcui, ce prost sunt să-mi trag palmele astea. Băi, să mai joc o rundă și gata și eu, am niște. Fucking shitting. Ia, de cât timp suntem? Live suntem de aproximativ 2 ore și 45 de minute. Stompy, pare, puncte, Mitro cu Mongral 97 și mai au 8 meciuri oamenii, 8 meciuri, 97 de puncte. Mai joc câteva, mai joc o rundă. Că nu mai am chef, nu mai pot. Top suntem. Și după mă uit și eu la top. Cât la sută suntem? Nu văd, nu scrie. Ba da, trebuie să scriem. Nu scrie. Am crezut că are pickaxe-ul ăla de sezonul 1. Mamă, mâine mă trezesc la 8 să-mi fac toate temele, nebun. O temă mi-a făcut. Ce curea, mă? Auzi la Petrus cureaua?
Hai cu aia nu scrie cât e toxic de făcut. E băguit asta sau încă nu... Ha, bro, nu vezi cât 8% suntem? Nu-mi scrie, bro, Nici 11, nici 12, nimic? Nu scrie. Bă, să-mi bag. Da, uite, details, frumos pe ăsta, station leaderboard, încarcă pe 2 secunde și după cum dispare. Dispare tabelul. Bro, păi nici mai joc, bro, mă duc și eu să mă uit, bro. Hai repede o rundă, hai. M-aș duce să mă joc biliard acum. Sincer, acum m-aș juca pe calculatorul asta, dar nu mai am chef. Baga mea, și că asta până la 3 acum. Ai mei sunt plecați. Dacă aș avea 40 de persoane pe live, nu aș mai închide live-ul. Uite, băieți ăștia Bă, din uite, nu mai Gambit comenta au... că nu ești mai bun ca mine decât... Ce? Zis Wizzy că nu ești mai bun, ăsta, zi mă, Petruț, că nu ești mai bun că el, să nu mai comentezi. Uite la mine pe chat scris. Hai că da, dacă ai, nici nu dau hituri peste hituri, ești mie, bă. Uite, poate vrea la vezi. Really nice, brother. Hai ieși. Da, băga mea și gura. Hai că terminăm cu unul. Doamne, cât de prost sunt. Bă, mai joci de bilioane. Nu mai. Salut, tati, bine reveniți și bine veniți de fapt, că intri și tu la sfârșitul live. Hai băieți, v-am lăsat. Dacă vreți să intrați la mine pe live, nu știu, vedeți și voi cât la sută like, câte puncte pe brușe. Noapte bună, să ușor. Nu se va răscrie bilionul în shop, mersi mult, precis. Uite, așa bun. Mă doare capaul. Bă, dar chiar așa m-am mai uitat cât suporter am. Știu că în ultima perioadă știu că mulți au băgat codul meu pe shop. 1472. Poate facem azi 1470. Cât ai? O folosești banner-ul? Bă, nu știu dacă îl folosesc. Am nevoie de unul mai bun, mă. Nu chiar așa de țâga, mă. Glumesc. Banner e frumos, mă. Chiar e frumos, apreciez. Numai că iau pe asta că nu prea pot ca banner. Vreau un banner cu, nu știu, ceva să arate acolo bine, rău de tot. Nici că altul nu e frumos, bro, altul e GG. Eu nu făceam cu asta, dar e ok. Da, am nevoie de un banner cum e la canalul meu. Din așa mai mare, mai din are, mă înțelegi? Altul e cu mai multe culori și nu prea îmi place mie, cu albastru, cu galben, cu roșu, cu negru, cu alb. Da, adevărat, îmi place acolo suportă creator, Enervarus Rebelion, îmi place inima aia, frumos să le mănânc decât. Îmi place scrisul cum e. Apreciez fontul, e mișto. Pe lângă roșul ăla nu știu ce înseamnă, cu negrul ăla pe acolo și cu verdele ăla, ce mai pe acolo ca și bule. Ca a meu, ca a tău hâț. Ia să dăm. Ha, mă, să vedem cât suportere avem. Dar eu nu o să spun, o să spun doar dacă sunt peste câtva sau peste sau sub câtva. Ia să vedem, sign in. Aveți. Vedem aici. Mirobolantă și extravagantă. Hâți. Hai să vedem, bă, băieți. Rupem sau nu topurile. Hai, 400 sau nu suporteri? Sau sal. Mulțumesc. 50 de suporteri dacă am, eu sunt cel mai fericit, ești nebun. Ia să vedem. Oh my god! Nici n-am peste 20. Compit, ia să vedem aici, hăți. Bă. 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 Bă, mă auzi?
Da. Bă, divizia 7. Nu sunt calificat la niciun turneu. Îmi arată eu 40 points și atât. Nu sunt calificat la nimic. Da, bro, e băguit de la ei, trebuie să se... Acum gen să termin asta. Călcasem pe mine. Uite-i pe ăștia top 400 cu 3 puncte. Nu mai top. N-ai să E top 10.000. Ia, au 60 de puncte. 8 meciuri next, Spizi cu Alec. 180 loc. 60 de puncte au. Cât? 60? Victoria, oamenii. Cine noi 0? Spizi cu Alec. Da, Spizi cu Alec. Mamă. Ia, broș, câte are, mă? 61! Ce, mă? Are mai multe broși. Are 61! Vezi că eu m-am dus jos de acolo. Am dus să lutez pe aici. Stai, când dau alt tab la viață. Deci, pe cuvântul meu de onoare, dacă eu credeam că s-a mai face 40 de puncte doar. Acum o oră avea 13 puncte. Bă, are mai multe puncte, tipul Atlantis, Leții ăla, Lețe. Lece, da, ăla. Suntem top 25%. Suntem, da. Pișat cu aia, 61 puncte, dracu. Ăla mea broș, bă. Cui când făcu el atâtea puncte, bro? Bă, tu rupi broș, fără mișto, tu îl rupi broș. Știu cu aia, e începător, broș. Începător, dar joacă din sezonul 1. Da, zic și eu. Da, bine, poate n-a jucat mereu. Are 50 de puncte, bro. Adevărul e că nu joacă chiar atât de... Des. Lasă-mă pe mine. Dar nu că nu joacă des, nu joacă așa competitiv, foarte competitiv. Așa. V-am ce tare, ai să-mi dai și mie? Câte? 0. Și se uită un băiat care intră la mine pe live, se uită la toți acum, bro. Care au mai multe puncte, bro. Bro. În operația acolo nu se vede nimic. Dăm un pe gifter, bro, și mai pro ca tine. Mr. Dragnea a teput, bro. Da, nu știu dacă e mai pro decât mine. Vrei tu să dăm un V1? Dar nu pe gifter, bro, nu dau pe nimic. Ce acolo? O să mă duc dacă e după. Dar momentan mă duc aici. Am găsit un pistol la asta. Ăștia 61 de puncte, coaie. Ia stai, bro, că-mi făcură 32 de puncte acum 40 de minute, bro. 36 de puncte acum 3... Aaaa. Prinseră kill-uri, 100 în mie prinseră. 36 de puncte, ia să vedem. Meciul ăsta câte puncte? Avem așa. 1 punct, 2 puncte. 3 puncte. 42 de puncte deja. Au 46, 48 de puncte deja, bro. 50 de puncte din placement, haide. Deci îl boostă Pyrex. Ai făcut aici greu, ai făcut la greu, ai dat în ei. Da, meciul ăla și care? Al 6-lea. Iar să califică, bro, și noi. Poți sună, în 2 meciuri și ultimul save. Bă, Uzi, iar să califică, bro, și noi, nu, bă. Eu și-o dă-l, mă. Bravo lui, bă. Bravo lui. Nu zic. Mongral 9 meci, 104 puncte locul 2. Baia rău de Mongral. Și bă, și-a jucat bine. Da, a jucat adevărat. Ori jucat omul bine, îți dai seama că nu te califici de prost, sincer. Da, nu te califici, dar părerea mea e că îl boostă Pyrex, bro, că Pyrex nu mai top 2 dacă fiecare ești meci. chiar atât de slab și prost, nu poți face puncte fără mișto, gen. Da, îți dai seama că ăștia de la Fortnite nu se retardați cu un sistem atât de prost. Dacă îți bani, îți dai seama că sunt oameni care gândesc chestiile astea foarte bine, deci... Ca și la, cum se cheamă, degeaba ești bun, gen foarte bun la creativ dacă în meci când intri ești pareze, gen, puii mei. Trebuie să fii cumva echilibrat. Să știi că-ți Bă, dar cine bă, unde nu mai am acces la niciun de ăsta, dar chiar dacă am jucat. Ăsta a fost pentru toată lumea, bro?
Mamă, dar știi ce începător eram înainte? Făceam 4 meciuri din cât? Din 2 meciuri, 4 puncte din 2 meciuri, bro. Mai făceam și 8 puncte din 4 meciuri. Mersi mult pentru abonare, prim. Bine, când de acum subscribe. 37 de puncte am făcut aici. Din câte? Din 10 meciuri. Top 17 la asta. Sunt curios cu cine am jucat aici, bro. La câți coechiperi am avut. S-au calificat, mă, Spizi. Păi și, bro, și dai seama. Dar știi că a fost acum 2 săptămâni sau o săptămână când nu s-a calificat Spizi, dar s-a calificat Broș, mă? Cum? Atunci nu s-a calificat Spizi cu Alec. Gen, întrebau și de pe chat cum se poate. Gen, și-au zis că bravo lui Bro să nu. Mei. Poate joc. Da, bro, s-a calificat vreodată la solo? Da, cred că s-a calificat acum 2 săptămâni. Că în semifinal a fost Billy, dar în finală nu. A început să fie sistemul ăsta. Eu nici n-am jucat, bro, cu 2 săptămâni. Sau o săptămână, nu știu, mă rog. O săptămână sau 2. Aici am jucat? Da, am jucat. Primul meci pe care l-am jucat a fost la 2. Am jucat la 2 week 4, după 2 solo week 5. Deci 1, 2, 3, 4, 5 am jucat în total la World Cup. Doar de 5 ori am jucat la World Cup. Salut și la mulți ani. Salut și la mulți ani. Me too. Me too, de la Mitsu, hâț. Da, bro, hâț, băgăm și noi în arena solo, simplu, așa, elegant cât de cât. Joci și tu, mă? Ca să știu. Eu? Da, zi repede. Ce să joc? Arena, bă, mă, băgăm meci! Nu, joc. Ah, ok, gata, mă calmai. M-a dus să mănânc în atât. Poftă bună, hai, baftă. Și ai, asta e, atunci n-am. Mersi, pa. Baftă. Bro, meciul ăsta fac și eu din nou 300 de puncte. Astăzi făcut 120 ceva pe alt cont. Mă aștept contul ăsta, să fac și eu 300 de puncte pe ambele. Ce lag e mereu la arena. Și la semifinale, și la finale, și la simplu așa. Bă, deci dacă făceam meciul la 50 puncte, chiar mă calificam eu cu Easy, bro. Da, prea mulți player, bro. Fucking players. By Roy. Ce ai făcut azi? Am făcut 40 de puncte, atât. Bine, 41 cam trebuia să zic așa. 41 trebuia, că am mai făcut Easy un kill, dar nu s-a pus, că bineînțeles că am murit Easy. Și aia, bro. Dacă veneau player erau bro, cât? 6 player cred că erau aici în vestit, nu știu. Eu n-am prins armă cu Easy la fel. Am prins și eu un pistol și cu Easy ce a prins? Tactical, dar prea târziu a prins Easy tactical, cât timp mă băteam. Deci, practic, cât? Primele 5 meciuri făcurăm doar 3 puncte. Meciul 6, 7 și 8 făcurăm 30 și ceva de puncte și meciul 9 mai făcurăm câteva puncte și gata, atât. Oricum primele meciuri noi jucăm la Caterinca, că puteam să ne calificăm. Eu mâncam, Easy stătea să uita pe telefon, nicio problemă. Mamă, se bate ăștia hâți! Nu trag eu, nu-l omor. Vreau eu kill-ul. Tu-ți grenada mătii, că eu nu văd cu aia. În viața socială e ziua copilor, că puncte facem fiecare zi. Ce vrei vreau să fac de ziua copiilor? Câte puncte ai făcut la World Cup? 40. Scrie și întâi. Oricum, bro, până la 5 stătui numai pe afară, deci
De la 5 mai venit și eu, mă mai antrenai cu Easy, hâț. Tornado, hâț. Da, adevărat, m-a băgat și de dimineață cât 20 de minute. Eu 30. Ha, frere, t-am făcut cu 10 puncte. Eram pus cod de top, așa. Mersi mult. M-am cam plictisit de Fortnite să moară Jean. Intru pe cont cu sezon 3. Fac la 300 de puncte, că n-am chef pe asta. Am partener pareță că nu cine să joc. Și eu cu Easy, crede-mă că am fost parezați primele 5 meciuri. Primele 5 meciuri, ghiși câte puncte am făcut. 6 puncte, brother, sau 4. 4 puncte, 4 puncte. Iar din meciul al 6-lea și al 7-lea am început și eu cu Easy să ne dezmeticim. Cred că e așa, na? Cred că așa e. Cam din al 6-lea al 7-lea meci ne făcurăm și noi cât. Din meciurile alea făcurăm 30 de puncte din 2 meciuri atunci. Și mai făcurăm câteva puncte pe meciul 8 și 9. Mamă, cu el mai află noaptea. Uiți. Oh, fuck you son of a bitch, by the way. Fuck your Drangan, bitch. Ce n-ai bătut Drangan, de prost aici. De prost. Ah, vreau nu fugi. Hai, păi, dai cum mi-a apărut de acolo pe și-am pe tine. Am lăguit rău tot ecranul. Pe glanț, by the way. Instalezi și tu aplicația LM pe telefon ca faci cardul. Dai 3 lei de blocare și 0,60 pe minute sau de blocare gratis. Am înțeles, nu mai zic nimic. Nu pot să citesc acum, bro. Bro, dacă tu o dai pe sniper cu mine, o dau și eu pe sniper cu tine, da? Uite-te aici, vezi. Unde avem playerul? Aha. Mama, îi luam capul. Aaaa, coaie, dar 20 de player am pe mine!
Mai bro, că nu mai am chef de formă, se vede. Trotinete electrice și azi am încercat și eu, bă, ce alegi, Uber sau taxi? Uber, normal. Cine are alege taxi, bro? Cine are alege taxi, bro? Da, e bun și taxi, bro. Da, costă. Băieți, m-am lăsat. Eu am fost tare vreau. Ne auzim data viitoare, saluți. Baftă vouă și baftă în continuare. Baftă. Hâți.